I think those two are going to be so good and consistent throughout the day. Yeah, I'm going to have to agree with you. I think Queasy and Hin, we got to talk to Hin yesterday, right? We were sitting there with him, and he was like, look, Queasy is one of these players in the zero build space that is just coming out on top consistently, right? Just knows and understands this meta and this type of BR more than anybody does. So that's why he's feeling really confident. So I can see why that's a good pick. You know what? I'll give it to you. I'm still going to stick to, you know, Eric Bloomy. But regardless, it's going to be a great competition. So many incredible players like you see here out here ready and rearing to go for the zero build. Now, remember, we got 2 days of zero build, 2 days of the standard BR. So much excitement and action coming through, and I can't wait to bring it all in. I can't wait too, and it looks like the players are loading in right now, so I'm super excited. We're about to be jumping into the first match. Panda, we have to talk about all these differences between the zero build and the traditional build mode. A lot of players are coming in really rock solid at the build mode. Some of them, amazing zero build players. And now they have to find that balance. You get this first 2 days, like you just mentioned, of the zero builds. And if you're going to be jumping in, do you have a general strategy, or what do you think is going to play here? Ooh, you know, look, we've heard Ce zicea? Totul fresh, totul bine? Hai să vedem unde e Zandy al nostru. Let's go, băieți, let's go. Azi e 0 build, azi și mâine 0 build. Avem un fel de view party. Uite, asta e King. Deci toți pro playerii. Hola, amigo. Deci toți pro playerii, inclusiv Zandy, și e din ăsta LAN. Deci uitați-vă, vedem. Efectiv, avem webcam la play. Asta e cel mai bine. Hai să vedem. Salut, Mario! Hai! Ia, uite, e Leci, Ghost Blake, Giannis. Este unde se duce? Clicks! Du-te, mă, că e și Clicks. Veno, care... Unde se duce Zandy? Uite, Zandy e cu Chapix, deci Chapix l-a invitat pe Zandy, am vorbit cu el ieri. Deci ăsta azi e no build, azi și mâine no build, mâine și poi mâine build, poi mâine și răspoi mâine build. E un turneu în Arabia Saudită ăsta. Deci Arkham primul eliminat, te pup. Gelti? Ăsta nu e un... Ăsta e un streamer ceva. Și dansează. Live ca pe vremuri. Da, mă, numai că acum avem și noi pe cine să susținem. Deci nu uitați, ăsta e 0 build. Deci nu se poate construi pe ăsta. Bă, îmi place că se vede bine măcar pe live-ul ăsta al lor. Dacă n-ați observat nimeni, dar am luat și ochelarii OG astăzi. Salut, Rogral. Ăștia Falcon. Sunt jucători din Arabia Saudită, vreo 30, cred că 3-40, restul invitați. Salut, Shade. Da, e live doar de ăsta oficial. But regardless, right, it all comes down to who will win the drop. And we do see Phantom over there. That's Dar nașpa, trebuiau să pună, adică aș vrea să pună și webcam-ul jucătorilor, știi, să vedem jucătorii în timp real. Că e LAN, deci oamenii s-au dus, toți sunt în Arabia Saudită, deci dacă câștigă Zandy un meci, îl vedem. Eu nu l-am văzut niciodată pe Zandy cum arată. Se preconizează că Zandy cu Chopix vor fi locul 7. Vreau să câștige un meci să le arate, știi, să le vedem fața, să... Ar fi fain măcar să mai dea așa din când în când un cadru, să vedem cum arată jucătorii. Asta mi se pare cel mai interesant. Nu toți jucătorii sunt în Arabia. Eu am vorbit cu Zandy, păi s-a dus până în Arabia Saudită. E LAN, deci LAN înseamnă că toți sunt acolo, sunt 100 de calculatoare și toți joacă din același loc, din aceeași cameră, să zicem. Dar dați seama că e o hală imensă cu... E mișto că toți au același ping, doar că, repet, astăzi este 0 build. Astăzi și mâine 0 build, după aia poi mâine și răspoi mâine o să fie cu build. Deci o să avem 4 live-uri view party în fiecare seară, dați un subscribe.
Level ai pe Fortnite, nu știu. Ia uitați-vă acolo jos, se vede. În stânga, uitați-vă. Uite, în dreapta l-am văzut pe Zandy un pic. 43 de echipe rămase. În dreapta l-am văzut pe Zandy un pic acolo. Deci e o scenă uriașă, e chiar o producție serioasă asta. Deci ăsta e un pufulete de ăsta de a fost eliminat. Exact ce, bă, parcă m-au auzit ăștia că le-am zis. Vico, deci așa arată Vico ăla. Parcă m-au auzit că le-am zis să pună un pic. Nu știu cine e asta. Mamă, dar cât de bine pare organizat. Milan, Arab and Gloomy. Wow. Asta, aia. Unde e Zandy? E și Clix în meci, Mitro în meci. Mamă, Mitro și Milan sau două, nu mai are nicio șansă acum Mitro. Mamă, Mitro, deci majoritatea au fost invitați. Bazcat este un Zandy. Hai că-l vedem imediat și pe Zandy. Nu că dacă câștigă un meci, vă dați seama că le dă exact cum era scena aia cu Mitro. Hai să vedem, deci joacă cu Chapix care a fost la World Cup, deci o să fie, e o echipă foarte strong care chiar are șanse. Nu știu cât de buni sunt pe no build, pe zero build, dar când o să fie cu construit, o să fie strong. Și oricum, doar că ești acolo are 5.000 de euro, 5.000 de dolari asigurat. Numai că a ajuns acolo. Alo, ce faci, Ferguson? Dă 1v2 fratele nostru Mitro. Mongral, mă, oare de... Mongral, benefici și măcar așa de Caterinca. Și Apix se bazcat. Salut, Regent. Mongral, uite, Thomas HD, mamă. Măcar de Caterinca era șmecher să-l vedem pe Mongral acolo. În stânga jos, vedeți acolo scena, deci acolo sunt toți jucătorii. Uite, în dreapta. Ia cred că l-am văzut un pic pe Zandy. Deci în stânga jos, aici sunt toți jucătorii. Toți în aceeași... Ia să vedem asta din stânga jos. Rogue Shark, mamă, ăsta e bun. Ăsta e bun, e cred că pe NA West sau NA East. Joacă el de obicei. Acum tot joacă pe... din Arabia Saudită, deci toți au, na, Middle East servers, cam toți ar trebui să aibă fix același ping. Toți au aceleași calculatoare, cred. Mi-a zis Zandy că nu și-au adus calculatoarele de acasă. Duolul Zandy e Chapix. Ăla de-a fost la World Cup, deci e jucător genial, vă dați seama. Să vedem. E și King ăla de la World Cup, nu știu buga dacă e sincer. Uite Malibuca cu Epic Whale, wow, ce echipă. Foarte interesant. Malibuca și cu... Nu știu cum a ajuns Epic Whale cu Malibuca sau Malibuca mai degrabă cu Epic Whale. Să-mi fac un sandwich. Hai, rapid, puiul! Să-l vedeți și pe Zandy cum îl pune acolo. Nu știu cine e ăsta. Beazle, mamă, ăsta încă mai joacă? Era bun ăsta pe la începutul jocului și prin 2020. Payson cu Thomas HD, ok, un duo clasic. E vorba de strategie aici. Strategie, că e zero build. Dar sunt o grămadă de bani în joc, sincer. O grămadă de bani în joc. La World Cup au fost... Nu, stai că a fost la World Cup? Nu, a fost... Nu ca la World Cup. Stai, exagerez eu. Salut, Matei. Salut, Luca. He is clearly at the top of his game and continuing to do so. So we're going to see them. Cred că tot Sign Up Station aterizează Zandy. This is super
advantageous to those teams that landed in that northwest corner, especially the Daily Bugle, because you can either position in the buildings or go up onto the sides of the mountains and claim that space already. But we're going all the way here to the corner. Max distance pentru Zandy dacă s-a dus la sign-ups. E de 0 build, da, deci primele azi și mâine e de 0 build, după poi mâine și răspoi mâine o să fie cu construit, deci e interesant. Uite, Arab. Uite Zandy e încă în meci, e bine, l-am văzut acolo. Ghost Blake. Uite, Chapix cu Zandy. Mai are puțin HP. Hai băieți. Hai. Hai Zandy, nice, s-a oprit Zandy. Dă înapoi, bă! Ok, se healează. Dă-mă înapoi pe Chapix și pe Zandy. Ia uite-i, se healează băieții. E nașpa că trebuie să ajungă departe. Ok, Chapix full HP. Acum cred că și Zandy bagă un medkit. Da, a băgat și el un medkit la burtici. Hai că e bine, încă trebuie să se rotească, dar e ok. E și scope. Da, mă, deci e all-star cumva. Clicks. Liquid scoped. Ăsta... What? What? Ia uitați-o unde e ăla. Ends up taking up Blake. Now it's a fair 1v1. The Portafor comes out. He looks to connect here with the other player, and man, Scope kind of scrambling. Does end up going into the Portafor, looking to connect with him, but he actually disengages. Now shots rain forward. They're exchanging here. Nu te cred că dă 1v2 ăla. Felco gână... Cine e ăsta, mă? Gână-tâl de dă 1v2. Du-te, bă, de aici. Le-a dat un V2 la Scoped și la Blake, care Scoped ăla știu sigur că e controller, dar nu știu celălalt dacă e controller. E build, deci repet, 0 build astăzi și mâine, poi mâine și răspoi mâine cu build, deci avem 4, uite-l pe Zandy. Ia uite ce volană de Zandy. It really comes down to who's kind of struggling Unde e here for Chapix? surge and what plays they're going to be able to make. We see Zandy, Chapix Ia taking auziți-o. a split. Falcon Spy trying to get out of that Merstac. range of other players. That's Merstache taking tags. The Unde e mă Zandy cu Chapix? Two of them at once. Okay, that's an interesting move here. We see they're going to go back up onto the higher one. And this zone is pulling out half water, half land. Chapix, l-am văzut acolo. Mamă, nu prea au shield băieții. Nu prea au shield Zandy și Chapix. Nu prea au shield-uri, e un pic greu. Cred că ăia-s. Bă, nu. Hai că e bine. Bad Sniper și ăsta cred că joacă de pe la World Cup. Macwood și ăsta de pe NA. Și strategii au băieții mei. Ăsta s-a dus și le-a dat... S-a dus și le-a dat Shockwave să le ia el portafortul. Alt portafort. Ce fac ăștia, mă, chat? Pe lângă că s-a dus să joace pe Super, mai vede și țara. Și au mai și plătit ăia avionul și cazarea, deci... Strong. Ar trebui să vedem în stânga un pic. Mamă, deci care a aterizat Daily Bugle e strong. Bine, da, mă, eu nu-ți văd, asta vreau să văd. A devenit membru. Respect. Popionuț.
Now focusing Number in on one. Mustache and Bad Sniper. Again, the kings Numărul up top of 1. their castle, just looking to connect any more shots they can. They see some players rotating Opa, forward. cine It's e gonna ăla? be a huge knock, and it is as Mustache takes out one. Oh my gosh! The double dink headshot there from Mustache to almost clean up the second player. Numărul Now 1. it's all about getting engaged, and that's what you see Ce from Bad ai, Sniper. mare băiatul He's meu. going in. He's confident. Ăsta e Bad Sniper, oare? 2v1 is the story of this game, and they should be able to come Mamă, out dar ce on top. se bat ăștia incredibil. Mustache. Wow! Nice, nu se aștepta. Nu se aștepta. Nu se aștepta Mustache. Bad Sniper. Ăsta încă rezistă, mă, Bad Sniper ăsta. Ah. I-a dat bait, i-a dat bait, i-a dat bait. Uitați-vă și voi după Zandy dacă e. Că trebuia să se rotească destul de fapt. You know, look, I think I understand why Bad Sniper didn't necessarily go for that rift there. It's a little risky. Remember, all the players that are closer to the south side here could end up taking shots just like Nu prea îmi place cum stă ăsta aici. Just continually getting some Uite, elimination. Beazle. This is a massive game to start off Threats. this competition. Nu știu cine e ăsta, dar sună așa cunoscut. And we see Frosty, Ridley looking on the backside, trying to find players that are going to rotate late. Bă, îmi place cum e organizat, se vede bine live-ul. Arab, Arab. A făcut kill, nu te cred. Yeah, but look, Frosty and Redley. Cine se joacă Zandy? Nu, Zandy joacă cu Chapix. Și încă e în meci, încă e în meci omul nostru. Aoleu, ce periculos e. Mamă, și-a pressure, și-a de la tot serverul, e GG băiatul ăsta. Da, nicio șansă. Livșe? Ăla e Leci? Nu, cred că e altul, nu e Leci. Distance, especially above them that are using a rift. We do see Arab and Bloomy also positioning themselves, going a little late. Bloomy, ok, pe lângă Face Beazle. But I just heard a snipe come through. That was a big shot. That was Ridley getting the big shots there. Uite-mă la Arab ăsta. Aqua! E și Aqua, dar a fost eliminat. Clicks încă în meci. Mamă, cât de bine s-a pus aici, e creier. Copilul. Bine, nu e copil ăsta. Arab. Gets them healed up because Bloomy does need some shield here in this situation, and now they take over the Port-a-Fort. Chat, vreau și eu un spam cu România pe chat, doar persoanele care au apăsat butonul de like, să vedem un pic. Hai un pic de susținere acolo, că e încă în meci, se joacă cu clicks, cu toți pro-playerii planetei, Epic Whale. Și nu vedem și noi un pic de susținere, că e cu webcam, cu tot, o să vedem imediat și câștigătorul. E ca un fel de World Cup ăsta, numai că n-are treabă cu Epic Games, nu e organizat de Epic Games. Uite, Shmaker a dat like, Cosmin a dat like, Azteca a dat like. Hai mă, hai! Punem ăsta mai degrabă. Data viitoare facem spam cu Anas, Hen, Tundra, Ping, Seti, ăștia toți pro-playerii de pe Europa. Eu zic că oricum Europa o să domine la turneul ăsta, toți europenii o să rupă. Și că acum o să ne facem un pic și o idee, uite, Leci, să ne facem un pic și o idee cam cât, care-i cea mai bună, de unde, din ce regiune vin cei mai buni playeri. Bine, Andilex, cam toată lumea știe că în Europa găsești cei mai buni player, da? Aici avem șansa să și vedem asta. Să vedem dacă Clicks ăsta rupe. Să-l vedem pe Clicks împotriva europenilor ce face. Looks like Andilex is up there in a great position on the side of Bugle. He's playing with Scram and they're up right on the edge. Nu știu cine ăla de-al tot arată. Ăla cu dreaduri sau ce are în cap. Uite, Kovac și Refsgard. And there's another player going down. That's Refsgard and Kovacs picking up that elimination and now they're searching for a duo. Searching for a duo. You know, look. E cam greu când îți dai rift aici. Uite câți player se uită la tine când îți bagi un rift. Când bagi un rift aici, mamă, ești țintă vie.
just waiting up in the air. Right now, no one's shooting, so you can just hang out. No one sees me. I'll be fine. Zandy? Let me hang up in the air. Let me get my placement if I can. Now has to E dive primul down, meci starting din to get fired 12, upon. deci avem Cow treabă. goes down, tries to land in Leci, the tree. That's not gonna be enough. Vadile Thomas HD eliminat. taking him out. And this is not what anyone wants to Aoleu, see. nu prea vrei, nu prea vrei să fii aici. Nu prea vrei să fii aici. Bet Sniper eliminat, Amar eliminat. Mamă, joacă și Amar. Streamerul ăla neamț. So dangerous indeed. You already know Thomas HD, the top of the leaderboard, in my opinion, in the world when it comes to aim. Thomas HD, hopa, hopa. Hopa, hopa, hopa. Wow. What? Wow. Și cât de bine era acolo, uite, Giannis. Tyson eliminat, vă reamintesc că e 0 build, de asta pare așa de ciudat. A arătat acolo pe Zandy, eu nu l-am văzut. Uite că îi vedem și facecam. Scram. Uite să joacă controller. 1 pe cea cine e controller. 2 pe cea cine nu e controller. Este Leci, de asemenea controller. Mama, dacă de aproape stă de... Eu mă gândeam tot timpul că controllerul joacă așa, mă, controllerul aici. Andilex eliminat, Canada eliminat. Mama, de când n-am mai auzit nimic de Canada ăsta. Mamă, câți controller chiat. Care e faza cu Turneu? Deci e un controller în Arabia Saudită, e land, deci toți jucătorii sunt acolo, toți jucătorii sunt în Arabia Saudită, sunt undeva pe o scenă, toți sunt acolo, Clix, Zandy, Kovacs, Repsguard, toți ăștia sunt acolo. Kovacs somehow manages to survive this. He's going to be okay. Possibly look to get out Refsguard, but no, Refsguard gets cleaned up here by Leci. Polga goes into The Leci, Epic Whale, Malibuca, Kami, toți ăștia sunt acolo. Atlantic, Liushi. N-am mai auzit de jucătura asta până acum. Singura chestie că azi și mâine 0 build, poi mâine și răspoi mâine o să fie cu build. Deci avem 4 zile de Viewparty, deci vă puteți abona. Zandy cred că e RIP. Nu știu, nu l-am mai văzut de ceva timp. E posibil să fie RIP. Dar măcar o să vedem, știi, când câștigă cineva acum, poți să vezi direct. Pardon, poți să vezi. Hen, mamă, și ăsta care e printre... L-a călcat cu mașina. E printre cei mai buni. Uite, mă, că a scăpat ăsta, mă! Uite-mă la Hen ăsta ce face, incredibil. Incredibil ce face Hen ăsta, mă. Incredibil ce face Hen ăla. A fost eliminat până la urmă de Malibuca, dar... Atâta lipsesc. Benjamin, David Fish și Mongral. Uite că îi arată. Clix eliminat. Am înțeles, deci acolo le arată cumva stins numele. Și în monitorul unde le arată numele e stins când așa. Deci că dacă este eliminați, am înțeles care e treaba. Edgy. Wow, oleu, ce ai mare Anas ăsta. Ia dați un pic facecam-ul pe Anas să vedem cum arată. Steno, nu știu cine e ăsta. No, cred că Anas ia primul meci. Cred că Anas ia primul meci, că e europeni. Uite un pic, numai europeni. Numai europeni în primul meci au mai rămas. What? A scăpat ăla! A scăpat cu 2 HP! Anas ăsta. Da, e meciul lui Anas. Uite-l ăsta ce... It's just a cycling rotation of players rifting, coming down, and right now the one on the bottom is Lushi looking up. Trage după care nimerește și el acolo, ia. O să bage niște carne la burtici. Kovacs cred că o să fie eliminat. Mama, Anas, hai Anas. Eu zic că Anas, eu zic că e meciul lui Anas ăsta. Ok.
Stai că mai poate să bage un rift acum dacă vrea. Ok. Da, cred că e meciul lui Anas. Cred că europenii au primul meci. Acorn. Opa, stai așa. Stai așa. Mama, l-a dat în zonă, e GG. Anas ia primul meci, mă. Aplauze pe chat. Ia să-l vedem cum arată Anas. Care e Anas, ia? Care ăsta e Anas? Ăsta e Anas, da, ăsta e. Mamă, uitați-vă, ăsta joacă cu tastatura așa, dreaptă. Ce mouse are băiatul ăsta? Zici că era de la Final Mouse. Pink și Anas. GG, mă. Am zis, chat, v-am zis. Mamă, ce organizare. Chiar că e top organizarea. Top. They are some of the best, and listen, when we have the best of the best here, top a fost. Top. Cât ia cel mai puțin? 5.000 de euro cel mai puțin. Numai dacă ești acolo e 5.000 de euro. It really just sets up the pace for every other game to follow. 300 de like-uri nu e rău. Am scos 60 de ron din cripto. Șmecher. Că sunt pe Revolut niște bani pe care poți să iei gratis. Ce creier are copilul ăla? Nu cred că e copil Anas ăsta. L-ați văzut pe Zandy? Încă nu l-a arătat pe ecranul principal, gen l-a arătat așa un picuț numai de la distanță, dar de aproape. 5.000 de euro aici, da. 5.000 de euro aici, da, am vorbit cu Zandy. În top 5 parcă mi-a zis că e 50.000. Aici își crește Zandy. Vezi că e greu, mă, e greu. Tu nu vezi că Epic, Whale, toți clicks și tot europenii, că îi rupe europenii. Al 309-lea like. Respect, frate meu. Respect. Hai mă, dați niște replay-uri, mai dați prayer-uri, mai dați... E în Arabia Saudită ăsta. Turneu. E nașpa 0 build. Păi primele 2 zile 0 build, următoarele 2 zile construit. I still think they have what it takes to come back in these next few games. So I'm definitely going to be keeping a close eye on them. Sunt bun rău la 0 build. Ia. E interviu cu Zandy. Ar fi ceva. Du-te mă că le ia interviu. Le ia interviu live ăstora de-au câștigat. Ia să vedem ce zice. Gândiți-vă, dacă câștigă Zandy, ia și lui Zandy interviu aici pe asta. Ia. Of course, it's a bit nerve-wracking coming here. It's first land, and there's a lot of people, a big crowd. But after this good start, I think we're going to do very good. Crezi că vorbește bine engleză. قدروا انهم يفوزون الفوز الاول بطريقه جدا جميله صراحه نسالهم عن ثقتهم في الجيم وكانوا يقولون انه fac și traducerea pentru cei care se uită de acolo în Arabia Saudită. كذا المسرح كبير واحنا متحمسين بعد الفوز الاول صار عندنا ثقه كبيره ان نقدر نؤدي اداء كويس في البطوله. Well, your consistency hasn't gone unnoticed. Organizare de organizare, n-ai ce zice. What have you been working on before you came here? Mamă, le tremură picioarele. For like 6 months, 8 months, so like Că și ăsta vorbește bine engleză. working on before coming here. It's just been the whole 8 months we've been like playing with each other, so we know like each other, how we play. So it's not like Saudi land. Now we need to practice. We've been practicing type thing. So we're ready. We got the chemistry, and hopefully we can keep it up as well. اللاعبين يقولون انه احنا ما كنا بس نتدرب عشان البطوله هذه احنا صار să mă vezi și pe mine. شهور تقريبا احنا دوا مع بعض Locul 1 ia 300k split. Cred. حقنا بشكل جدا كويس وجينا Ai البطوله zis Suceava? فهذا اللي تشوفونه الان هو شغل 8 شهور من التدريبات. Well, what a great way to start. Now, I just want to end this interview by just asking you, who do you think, coming into this interview, who do you think are the duo to beat, other than yourselves now? Got to give it to Tayson and Thomas.
Thomas is like the best at this game mode. So if there was one team, it'd be them. But Kami and City as well. They're also a very good. Ia uite că Thomas HD că e cel mai bun pe game modul ăsta. Pink în papuci. Anas isn't good. Look at him. Clutching. Best player. Top G. Ai zis top G ăsta, vai de mine. Locul 1 câștigă 125.000 aici. Te țin minte, puie. I mean, just to reiterate what Pink said, if you all thought that Anas wasn't worth it, well, you can all eat your words now. Everyone, please give it up one more time for Anas and Pink. Top G. Thank you, thank you. The top So we're going to be going back over to the analyst desk to break everything down trebuia să mă before duc we și go acolo back în into public. our second match of the day. So don't go anywhere. راح نروح فاصل بسيط اعزائي المشاهدين ونرجع لكم على طول توب في الجيم الثاني جي. من بطولة النو بيلد، فخلونا على طول نتوجه للاستوديو التحليلي ونرجع لكم مرة ثانية في الجيم الثاني. Frumos organizat, mă, n-ai ce zice. Thank you so much, gentlemen, and welcome back to the analyst Ia desk. să vedem ce analiști au aici. And Takada, and we have to talk about Top that statement from Pink G. and Nas. I can't even imagine that players were ever doubting him to begin with. Trust me, people do, right? And Ce zice, pardon, băieți? maybe not being the most mechanical, you know, he's not the flashiest of players, but Pink showing up and Top playing the world. G. Right? And his teammate must be respected, and I agree, and that's one of the most solid, reliable Pericos câștige Paulică 2, mă. Top That's what you love to see, right? The duo synergy, hyping each other up, and not only hyping each other up, showing that they can make it happen. Taking home game one, I'm looking to see that momentum continue forwards. Yes, I love it right here. Anas and Pink together. Pink. And I love these augmented reality. Danke, Shanke, 52 de puncte. Păi dați-mă și voi să vedem ăsta, cum se cheamă, leaderboard-ul. Câte meciuri? 6 meciuri azi, 6 meciuri mâine și după aflăm câștigătorii la 0 build. După, nu știu ce e azi. Sâmbătă și duminică avem build, deci sâmbătă și duminică o să fie forțini. Deci ne vedem sâmbătă și duminică, dați subscribe, ne vedem pe toate live-urile. And obviously there was a lot of great players there, a lot of it coming down to a solo, and I thought Acorn actually had it for a moment there. Yeah, he got knocked out into the storm. But these are the kind of players we were talking about, Kelly, at the start of the day. So players will just get knocked out when the circle is that small. Top if you do have a couple of moves left, why wouldn't you, right? Knock your opponent into the storm. They're going to be taking storm damage, trying to get back into the zone. Top G, uite, dubs. Face dubs. Brilliant, brilliant. Speaking of zones, let's talk about that daily bugle zone, because that got scary for a moment. I thought we were going to have a mountain fight for a second. Yeah, so GLT ăsta, bă, parcă mă uitam la videoclipurile lui din 2020. Juca bine. Pe vremuri. L-au arătat din nou pe Zandy. Păi și de ce nu l-am văzut, mă? Unde l-a arătat? Vreau să-l văd pe el cum arată. Which made it very difficult for a lot of the duos that were on the south and were on the west side of the map here. Înseamnă top G. Una cu Paul de mă pe shop. S-a blocat producția, nu știu ce să zic. Sau nu s-a blocat. Dead side and congested side. You might have heard Panda, you might have heard SPG bring this up, but you have to be careful. Ia ce vorbește You're in ăsta. the zero build game mode. It's a little different. Now, if you're looking at the map here, the dead side is completely on the east. So this would be where the dead side is. The congested side is where all these players have to rotate into. Salut, Paulică. Now, the issue is, Fără frică. in zero build, you want to have to rotate as least as possible. You want to be the most centered you can. And with the porter forts, with all the natural mobility, Unde vedem leaderboard-ul, nu știu, nu se poate vedea nicăieri. and we're able to maintain it, were the ones that came out on top in the end. So that's very important to kind of look towards in these next matches, is how you can set yourself up in that center of the zone. Dead side is important, but it's more important to be in the center. Make sure you're using the porter forts, creating the coverage for yourself and not just using the daily builds. I mean, with a lot of that opportunity of the porter forts, you want to make it to good use. Thank you so much, Takada, for that breakdown there. And I love having the telestrator on this desk. It just brings us so much more information, and also to the players probably preparing for game number 2. Yeah, look, Takada makes a great point, because at the end of the day,
Ăsta e de vă place vouă vocea lui. Că n-ai face custom pe bani. Nu știu, data viitoare. Uite, ăsta e Zandy. Ăla a fost Zandy, mă? Ăla era Zandy? Cred că l-a arătat? Ăla era Zandy? Uite, ăla are mouse-ul ăla. E la mod Actimel. And I want to ask you something that the caster said is that this is a longer game than we expected for zero builds. How much is that due to the portaforts? Right, so the issue is with zero build and the standard Salut cu build respect, salut mă, Mr. Imia. Mamă, cum au stat ăștia scuinșa. Valeu. Steel series, ok. being used a lot were the shockwave grenades alongside those porter forts, launching their opponents into the zone, and this caused the players to get eliminated quite quickly, so we never even got to those. Organizată treaba, uite, Liquid Scope. Mamă, e spuma societății acolo. Bad Sniper, Thomas HD. Spuma societății de Fortnite. Mai ții minte șobolanul de pădure? Yep. Thomas HD, care cică zic ăștia că e cel mai bun din lume pe game mode ăsta de zero build. Salut din Turcia, salut frate. Mamă, ce fain se mișcă, ce smooth se mișcă pe calculatorul lui Anas. Oh man, I just have to talk about that one highlight we saw where I believe it was Falcon GNTL who was hiding up into the rafters, taking down 1v2 against Scoped and Blake. Canada și Giannis. Our ranking by STC and of course Pink and Anas in first place, but look how far ahead they are than the rest of the competition. I'll be honest, this is a very nice. If Pink and Anas can see the leaderboards, I'm not sure if they can. This is a very nice place to be on. I'm not gonna lie, I just have to do next page. There's a lot of EU teams in the top 10. A lot of EU teams, a lot of EU players. Not a big surprise for me myself, but I would like to see a lot of other players from other regions getting involved. They definitely had their moments. Of course, you can see, of course, here on the second page. Ok. Cred că pe a treia pagină e și Zandy acum. They definitely did impress. We have to talk about it, Takada. Tayson and Thomas, although they did grab 5 eliminations, down in 20th place. Look, the importance of eliminations is high. Clix e pe 24. Clix, nu? Vadil, Fână, Beazle și Dubs. Mamă, ce m-am speriat. 37. Bună seara, domnule Paulica Fara. Frica voiam să vă transmit salutari și îmbrățișări și mi-a fost dor de dumneata. Te pop, Apo, mersi. Te pop. Mamă, dar ce tare se aude donația. Going down like that is painful. Pop. As a top player, you should naturally just go into every single shack that's like that and just look up, just to be sure. Am Rocket League, da. It's not gonna affect you. It's not gonna, off center your rotations. Oh, dar ce tare se aude. Mi-am spart singur urechile, yep. GTX 1600, da. Sigur. Pe 37 după primul meci. Chill, că-i primul meci. Chill, că-i primul meci abia. Sponsors, everyone. Yeah, sponsoring. Shout out to the Saudi Arabian Airlines. Thank you so much for sponsoring Gamers 8. And then of course we have to give a shout out to Dr. Sulaiman Al Habib. And there's so many more incredible sponsors that makes all of this possible. The largest esports event in the world, everyone. But for right now, cel mai mare eveniment de esports din lume. Dați voi un like pentru sponsorii aceștia mirobolanți, băieți, care n-au nicio treabă cu noi, dar zic așa. Ia, așa arată acolo. Pe ce calculator joacă aia? 3090? Mamă, cum arată, băieți! VR Studio, Streaming Boot. Mamă, au camere de streaming speciale, cu haine, cu... Mă, în calea și talentul lor de șmecheri.
Progress is a race that has no end. Mama, cum arată. Another challenge awaits. Ce la Cox? Nu știe nimeni ce e la Cox. At the forefront of technology. This is how. Cine e ăsta, băieți, de aici? Cine e ăsta, știți? Test fulger pentru chat. Cine e ăsta? Aramco, powered by how. Te urmăresc de când cu Ștefan Schemerul. Ce fac ăștia, mă? Bagă manele? Sponsorizat de Paulică Industries, State, Amar. Bă, dar vedeți că trebuie să-l vedem pe Zandy aici, 100%. Ăsta e Zandy? Da sau nu? No idea. Dar sunt mai multe jocuri, mă, pe evenimentul ăsta, Gamers 8. Welcome back to the analyst desk here for Gamers 8 Sunt mai multe jocuri. Poate fac și pe Stumble Guys să ne băgăm și noi. But now we have Spaceman joining us. How you doing? Doing great. It's a lot of money. How could you not be happy about what's going on? Fortnite's popping. I love it. Well, you know who's really happy right now? Anas and Pink after those 10 eliminations. VR setting themselves ahead of the competition just after game number 1. Yeah, they were Hai că începe. Right, so many eliminations. They were just going after the game. It's one of these things, right, where I think people sleep on this team when it comes to their ability to get eliminations. This season, though, they've been on their game. They've evolved as a team. Vedeți că începe imediat meciul. Duceți-vă și faceți pișocul dacă aveți nevoie și veniți înapoi. Repede, repede. And it's just a combination of Guild not only having Nu știu cine e ăsta. now in tournaments as well, but again, I think the patience down the stretch is going to pay dividends for a lot of teams. Getting started early in game 1 as well, 52 points. It's a ridiculous start. And talking about starting early, I think by zone 5 they had close to 6, maybe even 7 eliminations. So the fact that most of their eliminations came at the halfway point is huge. Yeah, and I think a lot of that would be towards, you know, the zone pool that they had, right? Being able to sort of just have a position up on the bugle, just chill, look at everybody in the distance rotating their way on in. It allowed them to just sort of sit there, pick people off. Hey Siri, deschide și tu luminile. It's certainly not easy. Yeah, and you made that comment earlier, like, look, if you have that positioning in the bugle and the zone starting to move, this is an opportunity to close this game out, and they absolutely did. And also, we've seen Anas do well in zero builds before. He got 6th place at DreamHack zero build there, and now joined by his duo mate Pink. I mean, that's just going to set him up so much more, especially when we see the love between those two teams during the interview. I'm just happy we are just all giving Anas his flowers. That's all I really care about, because he doesn't get them enough, and he certainly deserves it. Seamănă cu Rafa. Sunt 0, uitat pe al Leon pe shop. Salut, ne-am întâlnit zilele trecute. Salut, frate. Yeah, and I was genuinely surprised in game 1 how quickly a lot of the investment from the quick pops was going to be from the Rift to Go's, because you're looking for a lot of that edge guard, but even near the end, it was a lot of quick decision making from those teams in scramble. Mama, deci ăsta a dat 1v3 clutch. You're going to see that consistency from some of the best as well. Deci Anas ăsta a dat 1v3 clutch. Being so low right there and still just being confident, being cool and collected and being able to grab that VR. 1v3 a dat, mă. I hope at some point they actually show him like while he's playing, because he literally plays like leaned back, right? Like he's not, you know, right in the screen or anything. He plays leaned back. He is not nervous about anything. It could joacă pe spate băiatul meu, Anas. Day before he'd be like, oh, we playing tomorrow, yeah, all right, cool, let's get into it, you know. He's so cool. Am întâlnit zilele trecute când eram cu cățelul pe afară. Ah, da. Vecinul. Did well, but just not as well as we thought. And a lot of people don't realize that tournament jitters are a real thing. Being able to play at Hai mă, că ar trebui să dea drumul acum, nu la meci. Where you have your sandwich and your drink ready to go is totally different than being in such a big stage like this. I mean, granted, it's game 1, so a lot of those stronger competitors are still getting going, but if you are one of these younger teams, if you are kind of an underdog per se in the conversation, this is the time to make that. Curios câți ani are Anas ăsta, de așa de calm, de așa de matur, de n-are emoții deloc. Also, I don't know why, but I was like, oh, it's only 6 games. No, it's actually 12 games. This is a long gauntlet. Yeah, there's a lot of games to make your mark on the lobby. I think you guys talking about that makes me sort of think about some of the players who maybe we have seen do that in the past, right? We've not mentioned Sper că nu sunt toate 12 meciurile azi. Doing just that, right? Stepping up when people maybe were a bit nervous or were a bit jittery, and taking fight after fight and winning fight after fight. Will there be someone new who does that? Will it be King again? Maybe to come through and do that kind of a thing. I certainly do wonder, but yeah, the chances are there to make your mark for sure. Yeah, and that's a variable that's going to be fine-tuned as well, because a lot of these players do have LAN experience, but for a lot of them, not so much.
I love the players having fun right now onto our screen right there. We got Dawkins right there, just like hiding from the camera a little bit. Oh, but now he's happy and excited. Yeah, it's good to see the vibes up, do you know what I mean? Because we did talk about how it is a long way. Like, when you go down, it's certainly a long way. 45 minutes. 45 minutes to wait for the next match, right? It's an exciting wait in terms of, you know you're going to get into something fun, but, you know, if you don't go down in the best way, if you are Blake, if you are Scoped who got 2v1'd, right, what does that conversation look like after? Is it like, oh, you know what, bro, you know, we messed up, it's good, you know, a quick little, it's good, or is it, 19 ani are băiatul, nu? You know, staring at each other into the space, you know, what do we do? Well, it's only game one. I mean, I would hope they don't get too down on themselves, but I think at the end of the interview, one thing that Pink brought up that was really important is he talked about kind of the chemistry that he has with Anas. And I think that's huge because if you don't have to constantly communicate and you can have that synergy, that will carry you joacă bro nimeni cu tine. Because like you said, it's a Rocket League. Let's talk back to what you were just saying there, you know, this wait time in between games. What should they be doing in these moments? How can they be preparing? De Zandy, e undeva pe aici. Uite, la se uită la item shop băiatul meu. All day pe shop, frate meu. Uite, ăștia s-au asortat. Epic Whale e ăla. Îl țin minte de la World Cup. Ăsta de lângă el, nu știu cine e. Dar ăsta e Epic Whale. Aici nu e nimeni. Given the fact that it's 12 games, the last thing you want to do is De ce așa oare pauză între ei? You want to make small audibles throughout the game, and then from there you make adjustments. That's what the best players do. Blake și Scoped. Oh no, Acorn. Vadil și Amar, ok. Ceapic și Zandy acolo sus. Dă, urcă! Urcă una! Urcă! Urcă mă una, mă, frate meu. Saw how effective it was in battles. It was especially utilized early game, just how quickly you wanted to get that damage to avoid any extra encounters, but I was also looking at how quickly teams were hitting that rotation and trying to set up like we saw in the Daily Bugle. Hai mă, mai dați odată și acum celălalt rând, ăla de sus. So how quickly you set up is going to determine your success. And even in panic situations, right? We saw so many teams, right? One of your players is knocked, drop down the portal fort, right? Make sure you have that protection as if you are building yourself and you can get the revive off. I mean, there's so much to learn from in game number 2 there, or game number 1. Speaking about game number 2, because we're ready to go back to our casters, everyone, so take it away. Hai că greu o da drumul, greu o da drumul la meciul numărul 2. Mâine că și mai organizat de atât. Panda și somebody is gone. They talked about it, but game number 2 I imagine is going to be no different. But one thing I want to comment on here, oh, budget camera. Kind of mentioned, I'll throw it to you here in a second. Okay. He talked about the importance of porta forts. But I noticed that a lot of teams that had the porta forts, they were instantly getting focused by the remainder of the lobby. Hai, la 500 de like-uri sigur începe. How effective are porta forts, and maybe is there another? Poate prindem și noi codul, să intrăm și noi, băieți. I think it depends on your position. If you're going to go for those high ground positions and try and claim that space, it's going to be a little more important to try and have a porta fort to be able to protect yourself. GLT. But then there's also those like anti-porta fort weapons, like the heavy sniper that we've seen. Ce are la acolo? Script sau regulile? Several issues of players that couldn't get back up into their porta fort and then had to struggle and find a way. So it works, but there's also counters to it, which is really interesting. Nu e ăsta Zandy, you have the counter, and there's a couple of other items in this match and in zero build that you can play or play against. And one thing else I wanted to mention. Nu e la Zandy, am crezut că le Zandy, nu e el. Uite, mamă, ce tastatură și ce mouse are băiatul meu. And I understand the thought process, right? Especially when it comes to Thomas HD. That man can use de-alea de 30 de lei și mouse și tastatură. For him to carry 2 ARs and a sniper makes sense. But also, if you're shooting a lot, if you're targeting a lot of players, that ammo count is going to decrease rapidly when you're carrying 2 of the same item. Yeah, and you need to choose when you're going to spend all that ammo. You know, there's only so much that you could use in Fortnite. But we did see in that end game when players were up in the air, him and Jason were punishing everybody. But now it's time. It's game number 2. Let's get into it. Let's see where all these players go. Is everyone hitting the same drop, or are we switching it up? What are you doing after game 1? Ooh, you know, I think game 1 is a little too Hai să vedem chiar. Especially with 12 games in total. Now, if this was standard 6, right? Maybe are mousepad cu numele lui. N-are mousepad și l-a uitat acasă sau ceva. Players didn't necessarily go, or who struggled a little bit more off spawn looting, or where a place that realistically has enough loot to make work and continue moving forward. But interestingly enough, it doesn't look like we're seeing too many changes here as of right now. But this is game 2, folks.
Hai să vedem. Gelti și iară se bată ăștia aici în I think the next game you got to make some changes. And we're going right Bugle. back here to Daily Bugle. It was where the first elim happened of game number 1. We saw Arkrum and Falconer go down. So now playing a little differently, not going for the straight 50-50 off spawn. We're going to be in 2 separate buildings, grab some loot. Arkrum, Falconer holding that central building. Se duc direct pe bătaie, băieții mei. By Jelty and Vico playing different positions. Duc direct pe bătaie, băieții mei. And it's going to be interesting to see how they decide to engage this fight. Because you won off spawn in game number 1. Now, do you decide to force it? Or are you just going to be comfortable taking whatever you can get and moving on, trying to play for placement after this? That's the real question. What are you going to do after this moment? But honestly, with every player that we see in this lobby, we probably have almost a different answer because the variety of minds that we're seeing here. Just like here in threats, we see one of those strats coming out there in the tents and being able to utilize some different weapons there. Cine să știa, mă, de tot arată chat ăștia din stânga jos? Cine să știa că ei tot arată de foarte multe ori? Cred că au o cameră pusă acolo. It does look like they're not the only ones because Turneu here looking a little stacked there with those 2 rifts. Turneu. Yeah, they were one of our best teams utilizing the same El pe Leci, cred că toți controllerii îl susțin pe el. Chapix are ochelare, așa mi s-a părut și mie de la distanță, că Chapix era cu ochelare acolo. Anyone from destroying it, it is so useful during these end games. I mean, listen, if it's not broke, don't fix it, right? Like. Deci Zandy e cumva fix la margine acolo, n-are pe nimeni în stânga lui, cumva. Speaking of things that are now working for Arkrum and Falcon, they find themselves on the high ground here in Daily Bugle. This is definitely a huge change for them because they're still up, right? They did not go down immediately like they did in game number 1. Are ochelari și e periuță. Chapix, nu? Deci Chapix are ochelari și periuță, lângă trebuie să fie Zandy. E un turneu important? Păi da, mă, e o grămadă de bani în turneul ăsta. Numai că joci aici ai 5.000 de euro asigurat. Dacă iei și un top, ca lumea aia, ai 50.000. In the spotlight rather than this being my first land because for a couple of players this is probably Face King, ăsta e King ăla de la World Cup, mă, copilul ăla de la World Cup. Now tuning into this fight here at Coney de-a Crossroads. rupt. We saw it happen last game. Tripper, Thomas going at it against King and Siun. Oh, and they're not the only players here in the area either. So Hellfire now going to need to take a back seat for a second and just focus on healing up. I think that's one of the things that is overlooked often here. Zero build, but Face King bătut. Not missing a shot. Face King gonna go down. Now his teammate left to try and get him. King, ăsta e copilul de la World Cup, de-a impresionat foarte mult. Wow. And knocks Tripper in. Now it's Siun gonna be able to get his teammate back in the game, and Hellfire now needs to try and get Tripper. Păi că nu poate să-i dea revive. Nu poate să-i dea revive acolo. Wow, și dacă se duc ei repede pe el. Și se duc repede pe el, nu cred. He's trying to get involved here, but only one weapon in the inventory. I say only, but that combat AR is so strong. Wow, cât de tare era. Dacă a apucat să-i anuleze revive-ul. Hai că a găsit și shotgun. Dar cât de tare era dacă reușea. Mamă, câte persoane acolo. Da, cred că cel mai bine e să pleci. Cred că cel mai bine acolo să pleci. Now peeking through the window, asking, "Can I serve you some shots?" Through the window, through the wall, they're looking to connect here as these players get closer and closer here to scram. But looking at Siun, he is actually going to break out the back, so him and King should be able to stay alive here and not try to spend too much time. But of course, as I say that, Hellfire connecting some incredible shots. Dude, the aim in some of these players is just unbelievable. And we see the zero builds. You can't hide behind anything if you don't have that cover. More shots coming through. Halnada just putting it all over the place. Anyone that walks by can get some shots. We do see the flare gun being used, trying to get that info, and another team comes in. That's going to be Halnada that goes down, and also look like we saw a player get knocked on the other team. Yeah, Tripper goes down. Am dat timeout la omul greșit acolo. Two duos, having a player knocked, Scram now having to circle back and try and get his teammate, but I don't know if that's going to be able to happen. Quizy, ți-am dat timeout din greșeală. Zandy joacă cu Chapix, da. Zandy cu Chapix.
The cow catcher on front of a vehicle like that will destroy anything in its Wave path. Vadil face So all kill, he has to do is ok. drive over the card and then run away. That's it. So if he can wait until these players are not necessarily as focused on Andalix's position, he should be able to get him back. Încă un pic și facem 500 de like-uri. Foarte bine. Face dubs. Și ăsta un Man City și a făcut Manchester City divizie de e-sport. Sau e fan Manchester City, care e treaba? Ok. Ca masaj de și Tyson, ia, favoriții. Uite-l pe Clix și Duke. 43 de echipe rămase. You're at a huge disadvantage. You're down 5 inventory slots. You're down a multitude of damage output possible, as well as possible HP. So we do see him circle back. He's going to try and grab the card, likely dive into Storm to a POI that is well beyond to hit the reboot and get his teammate back in this game. Yeah, looking at the inventory of Siyun there, that combat AR. Da, și-au făcut de la Manchester City Org. Manchester City are organizație de... No. Iar îl bat ăștia pe Arkham. Mamă, ce destroy și-a luat. Ce destroy și-a luat 100 Thieves Arkham ăsta. Ce destroy. Mai învață puiul. Put themselves in a great position. That's 2 points per elim, so 8 points just off spawn. Câja, god, habar n-am. FHD. N-am auzit. Mi-am mapă, mă. E bunicii, nu mi se de X. Probabil e bun, nu știu, nu l-am încercat. Și PSG are. Păi să mă bage și pe mine cu Messi acolo. Face King. Come on, Face King. Ia să vedem dacă impresionez și aici. Cum a impresionat la World Cup. Wow. Pulga. Ce lume are băiatul meu. Rogue Shark și Knight, mamă. Ăștia cred că mă uitam la Rogue Shark în 2019, cred că, sau 2020. Mă uitam că avea o grămadă de puncte la arena. Nu e foarte flashy așa, nu are niște mecanici extraordinare, dar tot juca super bine, nu știu cum. Era așa, boomer. Chapix eliminat! No, dați acolo să vedem. Dați mă la Chapix să vedem ce s-a întâmplat. Ia uite-l pe Zandy aici. Yeah. Yeah. Ia se duce? Nu se duc pe el. Mamă, dar e Macwood acolo. Nu cred că are șanse 2v1 săracul Zandy acolo. Ia uite cum stau șobolanii. Cred că scapă, mă, Zandy de acolo. Yeah, they're just playing in, waiting till players move out of their way and trying to get a freer rotate. That's something. Cred că scapă Zandy de acolo. Aqua a eliminat iarăși. Deci numărul ăla e... Vedeți care număr. E locul pe care sunt. Deci pe 36 face bees ăla, cum ați înțeles? Șmecheria. Ați înțeles ce? Șmecheria. E curios dacă a rezistat acolo 2v1. A lot more. I think people are starting to realize the value in the vehicles because if you think about it this way, obviously in standard competitive modes, which is where most of these players come from, they're not used to having vehicles readily available for them
to drive with. So for Abyssal and Dubs, this is definitely going to be a change, but not only a change, an advantage in the inventory for this duo. We talked with Bizzle beforehand, getting his insight and going into these games, and his game plan is very effective. Scuze de întârziere. Hai mă, Oxigene, mă, nu vii să-l susții pe fratele tău. Rogshark eliminat. 475 de like-uri. Ok. Did take out Knight and Rogeshark there in the feed. Okay, chat. He's also one of the most experienced in-person gamers. He has the experience, he has the accolades as well. Not only just experience, but also succeeding when he plays at a big event like this. So we'll see whether or not that continues for him. But historically, he's one of the best that you could ask for. Tyson îl bate pe Revsguard. Staying on the outside of zone once again, looking Am văzut că Zandy s-a întâlnit cu Revsguard și au venit amândoi. Dar ce spamezi, mă, asta, mă, nu ți-e rușine un pic? Protectoare e ban. They're going to try to use their first rift of the game. Interesting timing, right? I do understand that there was quite a bit of contestation on that rotate, but still feels a little early for a rift play, especially with the value in the rifts there going into the end game. But regardless of that, now the focus is on mănânc chipsuri și mă uit la tine cum te uiți la turneu. Ce viață frumoasă. This is going to be tough. The elevation here is really important for these teams, and it looks like somebody has already positioned themselves. Hai că putem 500 de like-uri. Eu știu dacă mai putem 18 like-uri. Nu știu dacă facem 18 like-uri acum. Îl frem pe Zandy la interviu. Yep. A better zone than this. Likely going to be a team that lands tilted towers because it's going to be hard for anybody else to get that position. Eu zic că se poate. Eu zic că se poate. Scope and Blake looking to try and perform better than they did in the previous match. They went down a little early. Definitely have the caliber to stay up as we see Acorn able to get a knock there in the feed. Uite la aia, cai unde s-au pus pe vârf de munte. They're my prediction to win this thing here, Panda. Queasy și Hen. Hen is so confident, really believes that he can do it as well. He definitely does, but listen, I believe a lot of players here. Bloomy eliminat. Asta mi se pare că era cu Arab. Right? Going into this, it was probably some of the most confident players I've ever interacted with going on to the day. So it's going to be interesting, right? But like Hen mentioned, he is not only confident, but he also has one of the strongest duo partners in zero build history. So it's definitely not only confident in his gameplay, but confident that his team cohesion. Nu vă mai luați, mă, după ăștia care trolează. Că zic aiurea. Vă dau ban dacă mai scrieți aiurea, să știți. Nu mai scrieți aiurea. Dați fake info pe chat. So that is a huge duo going down here pretty early as Scram and Mecul de eliminat, ok. Yeah, Fahed and Mansour were one of the duos that qualified yesterday, so coming in really strong, able to have a great performance in the qualifier and then advance to this. So you have to think the momentum's there. But Epicuel, Mitra și Milan, parcă pe aici erau și pe ce trecut. Are the best players that are going to continue to make it difficult every single rotation. Now we're tuning in with some teams going back and forth. Falcon, Cal. Looks like Cal and Nema taking some shots Horse. there on Mitro and Milan, who aren't necessarily a fan of that, but Ce turneu este? E un turneu. Da, uite, a fost. Ia, îl vedem pe Zandy aici. L-am văzut un pic pe Zandy. Da, a fost eliminat. Dar l-am văzut acolo pentru o secundă. Am văzut fățuca. Uite-l în dreapta. Adică în stânga jos, dar în dreapta. Deci e lângă Arkham și Falconer. Tyson, Thomas HD, forțele României. Deci cum, ăsta e pe locul 1, mă? Hen e pe locul 1? Wow. Wave deal shot run. Amar. He's looking for Amar. They got the elimination there on Dovedit. As we look back, see what happened to Fahed and Mansour going down there to Analex and Scram. Solid rotates by Cal and Nema here. Can't exactly get Amar just yet. He's making the rotate in, but now he's Cal is able to find him. He's going to go down, but that's not going to happen. So he's going to get away from it from now, but he's still just right out in the open. Nema
5 mi-a asigurat, dar... Mamă, Ronaldo cu Creo. Giannis 5 HP. Cine sunt ăștia, măi, de tot arată aici? Eu nu înțeleg. What? Da. E imposibil să reziști acolo. Și asta, mă, ce mi-a apărut pe ecran? It looks like Mitro, but Milan actually getting the knock there onto Queasy, so it is a 1v1 here. Hen just trying to stay alive. He has so many things in his inventory to use, but unfortunately, it does look like he might end up going down, but no, he actually has slipped away as Thomas HD and Tayson. Nu știu ce a apărut pe ecran, dar măcar am făcut 500 de like-uri. Nu știu ce a apărut pe ecran acolo. Cred că a dat cineva subscribe și mi-a dat eroare. Uite-l pe Zandy, mă, cum? Bă, trolilor, uitați-l acolo, mă! E încă în meci! E încă în meci, mă, de ce a zis că e eliminat? E în meci! Oh, vedeți că e în meci! Uite-l, uite, e și Chapix! Bă, i-a dat revive, mă! I-a dat reboot! I-a dat reboot, mă, i-a dat reboot! What the fuck? Păi i-a arătat acolo stins, cumva. Sau poate nu e, mă, poate... Poate nu e așa cum am zis eu? What a play there with the shockwave, but it's not going to be enough as Nutify ends up. Uite-l, mă, că e acolo. Cine? Uite, a făcut kill. A făcut kill. Using the shockwave to not only start a fight with a portafort, but also break the bottom of it, causing them to drop down. So that could have been detrimental there to Thomas HD and Anas, but or Thomas HD and Tayson. But now Anas has his sights set with the heavy sniper in hand. This could be dangerous for Thomas HD and Tayson. Încă e în meci, lângă Tayson și Thomas HD acolo. So continuing that hot streak, game number 1. As we heard by our awesome analyst desk, that was no fluke. These guys are really good at this video game. As we see Pink and Anas just pressuring Thomas and Tayson. This is some EU on EU action. Both duos, some of the top players within the region. Mă, bă, ce troller. Heavy snipes coming in and really putting a damper on this portafort. The rotate's gonna have to come out in only a matter of seconds. A murit, dar i-a dat reboot. Păi cum i-a dat reboot? Că wow. Păi cum i-a dat reboot? Că Thomas ăla Chapix a fost terminat primul, deci Zandy a dat lui Chapix reboot. And he gets cleaned up as well, so Thomas. Oh, Amar's gonna clean up Pink. Amar's still alive. A făcut kill și Amar, bă, eu nu mai înțeleg nimic din meciul ăsta. Nu mai înțeleg nimic din meciul ăsta ce se întâmplă. Uite că la Anas și Pink acolo le arată ecranul dezactivat. This is what Levin was talking about. He said Thomas HD, the most winningest player in zero build EU. So să mor dacă mai înțeleg ceva. As well as he is, it is no surprise to us. Definitely not. You see him consistently placing on the top of all these zero build cups. Another player goes down, but look who is in the mud flap, and they have the cow catcher on the front. It is Steno and Lucy just hanging out in their vehicle, and no one wants to peek out and take some shots on them, but Steno says, I'll peek out. You're coming for my vehicle. That's another knock and elim for him. Call it 2 on this game. Looks like Tayson's able to get one. Falcon FHD goes down. So lots of players, the action's being forced. Everyone in the zone încă în match. Face King eliminat. Thomas HD și Tayson, cam vezi că și intră ăștia. Vezi că și intră în drepturi. Uite Zandy încă în meci, e încă în meci cu Chapix. Și-s 20 live. A făcut kill Chapix. Ok, Thomas HD eliminat. Vico. Cred că câștigă Zandy meciul ăsta. Cred că vedem interviul de la Zandy, băieți. That's the support you want. We see Steady just hanging out in the vehicle. No one's home. Jelty's taking 17 rămași, 10 echipe.
Vezi că oricum a luat 2 kill-uri la placement, e bine. Cred că sunt în aer. Da, sunt în aer. Mamă, ce se bată, știi aici? Încă un kill Chapix! Încă un kill Chapix? Uite, în aer Chapix. Mamă, ce... Zandy, are puțin HP. Hai că a scăpat, a scăpat. A murit Zandy. Chapix, încă un kill Chapix! A fost eliminat și Chapix. Cred că a luat locul 8. Hai să vedem câte puncte au făcut. The porta fort yet again, but now on Hydra rifted or actually shockwaved into Storm. He needs to be careful. Mamă, merg stack, cred că e meciul Face Dubs, cred că e meci de americani ăștia. Face Dubs, uite-l unde stă. Seti eliminat și ăsta, cred că e Andilex, da, e meciul lui Andilex ăsta. Meciul lui Andilex ăsta. A arătat pe urs. Scram. Mama, o rupt ăștia doi, mă. What? What? Ce clutch a dat copilul! Ce clutch a dat copilul ăla! Ăla cu ochelari cred că e Andilex. Și ăsta la alt Scram. Mamă, Gelti, ce clutch a dat copilul ăsta de Gelti. Da, măi, așa cum zic eu, dacă ai numele cu Gripus, nu mai ești în viață în meci. Nu știu ce s-a întâmplat acolo, le-a dat reboot, habar n-am. Sitting there, you're Vico, you gotta be hyping up your teammate. You gotta be getting up, screaming, getting them ready. He just clutched up a victory royale, and you can't ask for any more than what he just did. You can't, but... Ce clutch a dat, nici n-am înțeles cum a dat clutch-ul copilul ăla. They had quite a few eliminations in that end game, so I'm interested to see how that's going to impact them on the leaderboard, because you know eliminations are very, very important in the zero build competition. Definitely is, like 2 points per. That's how these teams separate themselves. A lot of teams are making these end games, and if you're not getting the victory royale, if you're not picking up those high elimination games, you're not separating yourself. Trebuie să vedem ce interviu, care e Gelti ăsta, că mie mi s-a părut un puștilică, un pui de om prima dată. Dar nu știu dacă el era, ia să-l vedem dacă e un puiuț de om. E de pe la începutul Fortnite-ului ăsta, adică avea, mă uitam la videoclipurile lui în 2019. Mă uitam la videoclipurile în 2019, deci nu știu, să fi fost un puiuț de om și atunci? Dacă acum e un pui de om, atunci era și mai pui. Going into game number 3, I'm excited to see what changes are going to play out, because like we were talking about before when we were going into this game, we were talking about how these teams that aren't necessarily seeing success, they're going to have to make a change. One of those being Arkham and Falconer. We see them continually going down early, and that's definitely not what they want to do, right? So maybe Daily Bugle isn't the spot for them. Either way, I'm excited to see how it's going to play out. Asta de-a câștigat meciul, de-a dat clutch 1-2. Where are you going? Everyone has claimed spots on this map, so you may be leaving one contest. E posibil să intre în top 10 acum cu meciul ăsta, Zandy. So it's not like, oh, this is no, they're a great team that you're contesting, but you're going to contest another great team, which is really tough. We have to talk about Cammy and Seti, because they were in that last end game. Seti sitting in the bush, hiding, trying to find those snipe shots, and did grab a few elims. They were also in the end game in the first match. So while they're not coming in the top 1, top 2, they are still picking up a ton of eliminations, a ton of placement points, and once we see the leaderboard, I would highly expect Dacă vedem acum dacă e spaniol.
Că le face interviul la ăștia care câștigă. Eu zic că e top 14. Hai să vedem, eu zic că e top 10. Au avut kill-uri multe și au luat și top 10. Ia. Mă, uite-mă ce pufulete mic e ăsta. E ăla cu tricou de la G2. Yelty. A carnage. I can't think of any other word, but the final circle is just so mad. How do you keep your composure? Well, I don't know. I was just following him. That's all I was doing. Uite ce pufulete e Yelty ăsta. Mă uitam la videoclipurile lui în 2019, deci cred că era... Și era născut atunci. Eu zic că e top 9,5. بشكل جدا جميل كيف قدرتوا تسوونه يلتي يقول انا كنت الحق فيكو بس ولا سويت شيء ثاني Vico, describe the stage, the crowd, the experience, the nerves, like how is it all? The experience is really great, I can't lie. Ce engleză frumoasă are asta. Bă, știi bine, vorbesc bine, mă, engleză copiii ăștia. E un skill necesar, mă, engleza în anul ăsta 2022 și de acum înainte trebuie să știți engleză, luați și învățați. Foarte bine să știi engleză. يتكلم عن تواجده معنا في المسرح يتكلم على انه قد ايش يبغى لي انا اني ما اكون متوتر ولازم اني يكون عندي يعني اعصاب من حديد عشان اقدر اني بس احافظ على نفسي واقدر اني ادخل المباريات. Nu te știu, domnul Caramel. So Yelty. A lot of the casters. Yelty, deci nu e Jelty, e Yelty. What's it like meeting all of your fellow Fortnite pros? I imagine you haven't met a lot of them in person before. What's it been like to experience that? The experience has been amazing. I couldn't believe meeting all the pros. أعزائنا المشاهدين كنا نتكلم مع جلتي على موضوع إنه أول مرة يقابل كثير من المحترفين لعبة فورتنايت وكان يتكلم. Și-am pierdut vreo 2 meciuri. Acum interviu cu cei care au câștigat meciul numărul 2. E un turneu foarte bine organizat în Arabia Saudită. Salut, Gufică, fără frică. Târziu cu fane, târziu te-ai trezit azi. E veche, mă, aia cu Zandy de pe Instagram, e prea veche. Salut, Gabițu. Welcome back to the desk. Oh, ce frumos e organizat asta. And Spaceman and Jelty coming out on top, representing Latin America and NA West. Yeah, and of course Vico there with him, right? He did say he was just following Vico then, which is kind of hilarious, but obviously phenomenal stuff from those two. It's funny, right? Because the game started and the whole Twitch chat was literally just Jelty fans just spamming hashtags. Of course. So to see him actually win the game is great. Yeah, in the start it was really Vico kind of taking over and using those shockwaves to gain advantages. And from there, hai că trebuie să arate leaderboard-ul acum. I love that this finally we get some respect on NA West. I love the finish there in the end as well. Yeah, it's a bit bittersweet for me, like, you know, moving on from NA West to NA East, but now seeing them shine so much, that's exactly what I wanted to see right here. And you know, there was such an incredible like in-game in that last moment. I feel like we didn't really know who was going to win until the very last moment. Well, look, Scram certainly thought it was going to be him, right? And I did as well. He was going crazy in the final moments. And, you know, a lot of people, we've all been there in Fortnite, right? You know, you think you're about to win. Something happens, you don't get a victory out. I'm sure they'll be bouncing back. Though Scram, somebody who, you know, has maybe not been quiet per se, but the biggest stages as much as we maybe would have wanted to. So to see him popping off here online is really, really nice. It was genuinely surprising because we entered in zone 5. You got 5 elims for Thomas, all the utility as well. You got zone to your back. You're thinking he's set up perfectly. The kill feed starts to come through, and all of a sudden the eliminations fall. And at the end of the day, it's the straggling players, the players who rotate in late and find the super aproape ăștia, de fapt, nu. Mamă, de ăștia au bătut și primul meci pe Arkham ăla, care e lângă Zandy acolo. Stai și te gândești dacă vezi imediat cum ai aterizat, că Arkham ăla în primul meci a fost bătut primul. Nu te deconcentrează și pe tine, că de fapt nu vezi, că au despărțitoare de alea și nu poți să vezi la calculatoare. Da, de fapt nu. Uite, vedeți, au despărțitoare între ei. Eu mă gândesc că la CSGO, lanurile alea, că vezi cu echipierii văd. Da, nu știu la ce mă gândeam. N-am mai văzut de mult. Vă dați seama, ultimul LAN de genul ăsta la Fortnite a fost, cred că, World Cup-ul. Mi se pare că mai a fost unul ceva
points moving forward because teams starting to pull away now. Da, unul de ăsta așa cu organizat ca lumea, cu scenă, cu... Cred că World Cup a fost ultimul. Referee. Uite mă cu... Cum a dat mă ăsta așa clutch? Eu nu înțeleg. 11 HP. Cum a dat ăsta așa clutch? Guilty. A fost dreamhack, dar n-a fost așa să-l vezi televizat frumos, adică televizat, transmis, organizare, chestări, live pe... Ia uite-l pe Zandy acolo. Ia, e top 10. Da, mă, v-am zis că e top 10. Are 31 de puncte. Cred că e o greșeală, mă, că... Păi Zandy e pe 8 cu 31 de puncte. Match ranking. Ah, e match ranking. Stați mă că e... Rankingul la match. Ho, deci... Da, tot, e top... Cred că e top 10. Cred că e fix top 10. După ce se face. Ăsta e doar pe match. Și overall o să bage imediat și pe match. Nu e top 10 overall. Sau? Ba nu, stai mă. Bă, e tot match ranking, numai că e cealaltă pagină. Ce săriți așa, chat? Sorry, I was shocked for a moment. 11 eliminations coming out of Tayson and Thomas. Mamă, 11 eliminări. What the fuck? 11 eliminări și de-a locul 11? Right, like they come What into the these lobbies fuck? with the best of the best players from all around the world, and they make it look like pubs. Like they walk around, they don't care who it is, Salut, they hell. just roll you over. But what do they have to do? What do they have to change? Ghost Blake scoped. Ghost Blake ăsta știe cineva, e controller? Clicks abia pe 26 meciul ăsta, 0 eliminări. Slăbuți mă, Clicks. Slăbuți. Și nu mă refer la Clicks ăsta de pe chat. Nu, e top 10. E top 10. Cred că fix pe 10 e Zandy, după cum am văzut eu acolo. 10, 11 pe acolo. Imediat o să arate și overall ranking-ul. Dar e pe 10, pe 11, pare mi se. Te auzi nașpa. E de la tine, puiu. I mean, I am really excited to see these overall rankings once we get to our last page here. Overall, ok. Mamă, Rogue Shark 0 puncte. Arkham 0 puncte. Nici nu știi ce să zici de ăștia. Da, nu e top 10. Următoarea pagină. De fapt, stai, că 48 de puncte aici. 48, deci posibil să nu fie nici... Guilty ăsta a câștigat meciul, dar e abia pe 7. După ce a câștigat meciul numărul 2 cu o grămadă de kill-uri și un clutch. Abia locul 7, Bet Sniper cu Merstack, Tayson și Thomas HD. Andy Lex. Cred că Thomas HD și Tayson o să fie. Da, pe 20 abia. Deci n-au făcut chiar așa de multe puncte. Deci locul 20. Hai că e bine. Încă un meci așa bun și intră top 10. Malibuca și Epicuel 47, Frosty 43, Revsguard 42, Quizzy și Hen 40, Leci, nu așteptam să joace Leci atât de bine, 39 de puncte. Leci ăsta nu pare să mai fie Tier 1 Pro. It's funny, right? Because that's actually one of the teams that qualified with Heal-Off, right? So it's interesting. Jadis Canada 26 de puncte. Lumi și Arab 24. Tripper în ăsta. Parcă juca binișor. Savvy Gaming Group. It's just 2 games. We got 10 more to go here. Anything can change. And speaking Mai sunt of 10 change, meciuri, deci. some duos are going to be changing up in the game that's coming up. I think the biggest thing I'd expect to see is maybe people being more aggro to vehicles, right? We've seen, players like Lush do very, very well
and they're almost going by unscathed. Of course, they do have blowtorches which they can use to repair their vehicles when they Leci e favorit la câștigat no build, a spus Coach Bob. Da. Thomas HD și Tyson sunt favoriți. Chiar dacă e controller Leci, nu... Asta nu înseamnă că el e favorit la no build. It works early game, but as teams start making adjustments, you're going to need to start moving a little bit quicker. Știu cine e ăsta, e fost jucător pro de Fortnite sau de ce l-au chemat aici? Ia, sponsorii. Paul Demo pe shop. Și eu am sponsorizat turneul ăsta, l-am trimis 5 euro pe PayPal. Doritos? Mai bun Pringles. Sâmbătă și duminică e cu build. Ce e asta, alt turneu? Aici îl arată pe Zandy. Hai să vedem. مع التحديث الجديد لستيتي بلاي تجربة جديدة للكل. Ce fac ăștia, mă, reclame la pariuri? لو جوك دايم تحديات. Ce e aplicația asta? E o aplicație unde te intri și te joci. وتسوق من متجر التطبيق. الليدر بورد على تفاعلك بالتطبيق. Nu înțeleg ce e cu aplicația asta. والشهرية على نظام النقاط تنتظرك. ستيتي بلاي. مهما كان Uite-l pe جوك Anas. هذا محلك. Am fost în gura humorului, da, de multe ori. Da, deci ăsta Gamers 8 e un... E cu mai multe. E cu mai multe jocuri. Ok, deci... Ok, deci ei schimbă analiștii. Îi schimbă analiștii când iau pauză. Trebuie să mă duc și eu acolo, analist. Spaceman. Bine că e pro player. Dar nu sunt pro player, ăștia așa. Trebuie eu să mă duc acolo să le zic. Very good strategy, Paul Demo pe shop, for noroc. Very good, go kill. Whatever player he's put with, Vico is an incredible mind in Fortnite competitive, and Jelty was able to follow along. Nu știu de cum de nu l-au chemat. Sau poate ei și nu l-am văzut noi până acum. Poate a avut, s-a dus în vacanță sau ceva. IGL is important. It's almost as important for the other player to follow that IGL and to be able to play and support them. Right, and the most interesting factor of this is Jelty actually is an IGL, and being able to change and adapt between playstyles, it really shows how impressive Vico and Jelty both are individually as players. Yeah, and it's impressive when you can see it from players who don't even have to communicate to one another. They just understand kind of their inherent roles. You're looking at even a couple of games ago, like deci nu mă așteptam, mă, să nu câștige Scrum cu Andy Lex la cât de 2v1 acolo. 2v1, uite, în situația asta erau 2v1 și eu pierdut meci. Oh, and you know that Andy and Scram have the energy as well, and it almost looked like it was going to be their game at the very end there, but when you have Jelty, I mean... Look, you never really know, especially in no build too, right? There's players rifting from above, using the shockwave grenades to fly around the map. I think someone dumps there in a bush. Da, o să fie și Tyson și Thomas HD și toți ăștia la vedem. Rămâne de văzut. Faci mâine live, dar o să fac în fiecare seară, că sunt următoarele, deși în seara asta și următoarele 3 seri. Deci, joi, vineri, sâmbătă, duminică, Viewparty în fiecare seară, că turneul ăsta o să fie în fiecare seară. Azi și mâine e cu 0 build, sâmbătă și duminică e cu build, același turneu. Tot așa organizat, fain, totul cum trebuie. Se vede bine, se aude bine, nimic de comentat, nimic de procesat. Am fost la tot Turneu și George Enescu și nu te găsesc. Mai du-te, mai uită-te. Zandy, eu sunt. Salut, frate. Bine de la toți de aici.
good luck as well, but it gives you at least a chance to get back into the play. And obviously, we're looking towards Andy, and we're looking towards Jelty in that end game, but we do have to look to Thomas and Tayson as well. 11 eliminations, but still not able to break into that end game. And I asked Levin the question, but same thing for you. What do they have to do to make it to the very end? Look, it's one thing about Fortnite is adapting to the lobby you're playing in, right? We haven't seen a lobby like this in an incredibly long time. Players from NA West, Brazil, Middle East, Europe, NA East. I mean, we have all these regions. Mamă, ce live are băiatul meu. Dude, I just want one more, you know. Now we are good. You guys might be good, but I'm not good. I low-key have been. I've been down bad, you know. Trebuie să se concentreze ăsta pe turneu, să lase live. That's a good idea. That's actually a really good idea. What is up? Mamă, vine și mie să casc când îl văd pe ăsta. Smash or pass. Smash. Yo, hello? User joined your channel. Yeah. Hai mă, că poate îl arată pe ecranul principal și pierdem. Am un like și facem 600. Un like și facem 600 chat, nu vine să cred. Best in the world at that. Easily the best in the world right now. I don't think that's deniable from anyone else, but let's talk about game number 3 and what our expectations are, or maybe what we want to see. Look, we've seen a lot of action happening around the map. One of the main factors is what we've seen in the Daily Bugle, right? We have Jelty and his duo partner Vigo, who just took home Ați avut și să respect. Nu știu de ce așteaptă așa de mult să dea drumul între meciuri. Ce naiba? Eu l-am dat. Mihaile, respect. Ce vorbesc, mă, atâta ăștia între meciuri? Dați drumul odată. Third through 8th in the standings right now. Game 3 is massive. This is where momentum can really kick in for a lot of rosters. So you're going to be looking. Am luat bani pe Fortnite fără motiv. Stă la stat, te-ai jucat cu coduri și vii aici să zici că n-ai făcut nimic. Asta că vă știu e pe voi ăștia de jucați cu coduri. Și eram și eu când eram mic. Hai, că începe. Așa eram și eu când eram mic. Mă jucam cu coduri pe CS16 și luam bani și zicem lui fratele meu că n-am făcut nimic. Îl luam destroy cumva și îmi strica ACS-ul. N-am făcut nimic șeful. Și eu rupeam WALLHACK-ul. E aimbot-ul. Eram genio fotbal și am văzut că faci live. Anchete. Salut, Omega. Hai, meciul 3, suntem la jumătate momentan. Mamă, ce-a crescut copilul ăsta față de vremea când era la World Cup. Ia uite, ăsta se uită pe live. Are live-ul deschis. I s-a văzut codul. I s-a văzut codul ăsta, ați văzut? I s-a văzut codul. I s-a văzut codul. I s-a văzut codul. Dar nu știu de ce au camerele puse doar pentru anul, doar la anumiți jucători. De ce nu? Că sunt aceleași camere, deci au la ăștia. Mamă, ce tatuaj are băiatul meu. Eu nu ratez nimic. Yep. You're absolutely right. I think for these players, this is a really important factor, a really important game for them. This should be asta e fix de la începutul Fortnite-ului, Beazle ăsta, deci din 2018, de la primele turnee și până acum ăsta a participat cam pe la toate. Ghost Beazle, acum nici nu mai joacă așa de bine, dar îl cheamă ăștia că e cunoscut. Uite, băiatul ăla are G Pro, dar joacă controller. Uite-l pe Zandy. Mamă, ce e fain de tot. Faină de tot. E posibil să aibă contest acum. Zic că e faină de tot. Graficile și astea sunt faine de tot.
Ce frumoși sunt. Nu, organizarea e top, arată totul bine, nu e delay, nu se întrerupe live-ul, nu e rău sunetul, e chiar top, cu T mare, Top G Organization. Organizat totul, se începe fix, la ore fixe, că trebuie, nu are contest deloc. Să mă justific de locația asta, bă, deci atât de puțin m-am jucat. Harta mi-ar elimina. Vai. Ăștia-s fix de lângă Zandy. Falconer și Arkham. Sunt fix lângă Zandy. Stai așa că poate le dau un close-up la... Ia uitați, aici? Și aici e Zandy. Aici e Zandy cu Chapix ăla. Falconer, the West boys, you already know. Like I said before, I got love for West, but at some point you gotta make a switch, and I think now's that time. Pe ce loc sunt pe 20 momentan? 20 din 50. Sau 20 din 44. Doar 44? Trebuie să mă cheme și pe mine dacă tot mai era atât de mult loc. Dacă mai erau locuri disponibile, ce naiba? Mă susțineați chat, vineați acolo și puneați pancarte cu Paul Demu pe shop dacă vineam în turneu, sincer. Sincer, veneați cu pancarte de alea, cu Paul Demu pe shop, Paul Demu pe shop pentru noroc. Paulica 2M is gonna win. I have Paul Demu on the shop. Veneați cu pancarte de alea sau nu? Ce scriați pe pancarte? Hai să vă văd. Ce scriați pe pancarte de aia? Ia uite că am văzut un pic. De turneu. La Suceava. Paul Demu pe shop. Vă urez ok la tot și la toate. Paul better player. Paul Demu fără frică, fii atent la el că el câștigă. Now tuning in with two more players just hanging out, but they got a wolf friend coming for him and may not even realize that they take shots onto Malabuka there, but the wolf comes in from behind, now shooting back at Epic Whale. They're not in the best position, but that push, it's really hard to deja pe live. Pare cât de delay la live. Ați văzut că ăla putea să stea pe live și să dea info la ceilalți. Ăla stă pe live și dă info la coechipier, frate meu. Da, l-am văzut pe live, cum trișează pe l-ați văzut? Că stătea pe live și se uita în dreapta și vorbea cu coechipierul lui. E clar. L-am prins. L-am prins, băieți. L-am prins și zic să-i facem tichet la Epic Games. And then day 2 is where he truly shows up in incredible fashion. So Chapix l-a bătut pe aplauze. Niște aplauze pe chat. Oh, respect. Respect. Vedeți că se poate. Respect, se poate. Is going to be able to find the last couple of tags there, and Gentle might have no choice but to grab these shockwaves and get out of this fight. It's really hard to 2v1. Iar face gel test. Ba nu, e la început. FHD continuing to put shots on. E de la începutul meciului aia. Trage bine Chapix. Stai seama, mă, că e tier 1 pro player, nu ajunge acolo dacă nu tragi de rupi. Uite, a făcut kill și Zandy. Zandy a luat finish-ul pe Face Beazle. Hai vrea să văd Zandy versus Clicks. Ce întreb pe Zandy, pentru că nu pot, e turneu organizat de ăștia. Mă uit unde vezi live-ul, ca la World Cup, nu poți să te uiți fix pe un anume jucător. Trying to get the eliminations, they quickly throw down that portafort to try and get covered, and it looks like Seti and Cammy are coming in trying to get involved in this fight. Seti is going to be able to clean this up once they walk into the portafort. Frosty's just going to hit the rift, get out of here, and put themselves in a position to play for that reboot or try and play as a solo. Da, măcar a scăpat ăla. Aproape, a scăpat. Cami face kill, Legereanu, chat, Legereanu.
Seti and Cammy are some of the most consistent players across the board, across every game mode, across every Mitro, lângă Refsgard și Kovacs. Pare Kovacs ăsta să fie cel care a făcut programul Kovacs? Nu cred. Nu cred. Totuși mi se pare un nume așa super neoriginal. Uite Kami și Seti, Malibuca și Epic Whale. Vedeți că aici e rândul Zandy. Ăsta e rândul Zandy. Milan și Mitro. Ia că îl vedem pe Zandy aici. Îl vedem pe Zandy. Acorn și Edgy. Vadil și Amar. Veno și Aqua. Mai sus. Ia uite la e Zandy de la Maxim. De la Maxim din dreapta era Zandy. Are păr lung Zandy. Adică nu lung, dar mare, are păr mare, plătos. Ursul nostru, Grizzly, care reprezintă România. Singurul Tier 1 pro player din România. Milan had gone down in game number 1 pretty early as well, and Mitro was able to still kind of stay alive and get some points on the board. So I imagine we'll see a similar fashion here for them now. But now Amar is down. Vadil looking to pick up the players. It's actually fast and carry. Wow! A devenit. Și acum e posibil să-și ia șotron. Uite, smart. Very well played. You know, maybe there's no one around him. We know that because we can see the mini-map and other Very well played acolo. So immediately making sure he's as safe as he can. Very well played. Deci Mitro trebuie să dea clutch singur. Mama, Arkham ăla e al 3-lea meci în care stă degeaba. Mama, ce plouă la mine. La mine e prea cald. Arkham ăla cred că s-a plictisit, bro. A jucat 1 minut în 3 meciuri. Yeah, it's kind of interesting, right? We haven't seen too much of the nu e grăsul Zandy. ahead of this in these zero build competitions. So to see him wielding O să-l vezi lângă Chapix. Chapix e unul cu ochelari așa și tuns scurt, periuță. Zandy e lângă, părul mai lung așa. Mai mare, nu lung. E diferență între păr lung și păr mare. Speaking of cases, it's Edgy and Acorn looking to maybe take a case here. Poate învățăm și noi cum să jucăm la turneele de zero build. Huge shots come through, but unfortunately no one ends up going down. Chapix zici că are 30 de ani? Nu știu, nu l-am văzut niciodată cum arată. Aqua iarăși el eliminat foarte devreme pentru un player de calibrul lui. Nu știu, Veno ăsta cred că tot neamție, nu? Deci joacă cu Aqua. Neamț, cred. Queasy. A postat Queasy poza aia, să văd dacă e o oară pe live. Dacă mă trolezi, m-am permanent pe viață. They do quite well in these kind of like high pressure situations, these high pressure lobbies, but unfortunately I don't think we've seen too much from them as of yet. Macwood does seem to be going down quite a bit here in these games, leaving Threat as a solo, so it'll be interesting to see if that continues. But speaking of continues, it's the story of Acorn and Edgy just trying to connect shots on anybody that they can, and now the victims seem to be Knight and Shark. Malibuca just knocked Merstash. If you guys don't know, they play duos together, so you know da, mă, uite, a postat. Chiar a postat, stați așa că vă arăt. Vreți să vă arăt poza? 700 de like-uri? Nu se vede foarte bine, dar hai că vă arăt. 1000 de like-uri și vă arăt. 1000 de like-uri și vă arăt poza. Mamă, ce mi-a apărut pe Twitter, bine că am... Bine că am pus cenzura, că mi-a apărut pe Twitter ceva. You've been hyping up Clix and Duke. You've been saying that they're going to be one of the best duos here.
The zone pulls in their favor for the first time today. How are you feeling about this match for them? They win. Game 3 is theirs. You can call it now. But speaking of calling it now, it's Adapter just trying to stay alive and doing a good job. He actually ends up going down. Ăsta e Zandy. Și ăsta e Chapix. Uitați-l cum stă, are skin pus pe G-Pro. Uitați-vă băieții ce se relaxează. N-au mă treabă, oamenii se relaxează. Se relaxează băieții, n-au nicio treabă. Rogue Shark, ia. Ce faci, mă, rechine? Wasn't looking for the disengage. It was a little pump fake there, trying to go around, then comes back, gets behind the players, and now Adapter and Kakarot are getting sprayed from another team. This is a different position. But once again, we see those cow catchers getting used. Mamă, uite-l ăsta. Ce enervant e că stă și sparge alea, încearcă să le spargă. Not allowing that heal to come through, and looks like Kakarot will get finished up along with Adapter, but you're not out of the storm yet, literally and figuratively. Rogue Shark and Knight have to get past Queasy and Hen, who are one of the most difficult duos, and Knight goes down. Now, Queasy and Hen are not going to let this one go. Queasy lângă... No, the relentless pressure comes through as Queasy and Hen just continue to target Shark. Ăștia stau în zonă, vă dați seama. Hai că au dat riftul. Da, de ce duc în zonă? Prefer să nu stea să se mai bat acolo. Sezon viitor Chapix și Zandy best duo. Să vedem cât de bine se descurcă mâine, adică sâmbătă și duminică la build. Că atunci poate să rămână și... We see Queasy and Hen have to look for their own position now. Everyone's already claimed space, and they're going to have to continue to rotate on foot. We see Mitro and Milan right in front. Queasy's going to be jumping into this bush. He sees the geamurile deschise și mi-a intrat o șopârlă. Ăla e Queasy, ăla e Queasy. La din dreapta e Queasy, lângă Arab. And also, they're going to be taking tags as everyone tries to rotate themselves. Yeah, look, the statue there is probably the best position to be in because not only do you have high ground, but you have free mobility. When you jump off that, it has that 672 de like-uri, stăm bine pe like-uri, stăm bine pe tot. So having that is going to be a huge advantage. Dacă rămâne cu Joe ca o finală. It looks like Hen, Queasy. Da, să rămână cu Joe probabil sezonul ăsta. Joe n-a fost invitat, nu, nici Zandy n-a fost invitat. Wow! Nici Zandy n-a fost invitat, dar a fost invitat Chapix și Chapix l-a chemat și pe Zandy. Parcă așa a fost treaba. Mamă, Queasy. Mamă, Queasy. Thomas Ashdel bate pe Clicks. Liquid Scope eliminat și el. Rupere, mă. Mai au de învățat ăștia din NA. E rupe europenii. E, oricum știe toată lumea că nivelul Uniunii Europei e cel mai mare. Adică dacă s-ar face World Cup mâine, top 10 din, nu, 8 din top 10 ar fi din Europa. Da, e în viață, Zandy. Trăiește bine, sănătos. They're ready for people to fly next to them so they can take any shots that they can. But surprisingly enough, Carry and Fatch does look like they're going to be able to find. Cred că avea mult mai multe șanse dacă era de build și astăzi. So this could be tough for them. Andalix now as well, looking to connect some shots with these players. Honestly, it's an Olică 2 metri, te pop. Face dubs, Gelt e eliminat. Ăsta credeam eu, ăsta din stânga jos credeam eu că Zandy, dar nu e el. Eu nu știu cine e ăsta, sincer. Dar se insistă cu multe cadre asupra lui. Au ape băieții acolo. E bine că au și apă. Face Dubs e eliminat, Face Beazle e eliminat. Cam așa arată zona momentan, doamnelor și domnilor. Ne apropiem de 700 de like-uri și vine și endgame-ul. Zona de tângetă mai tare pe Jonesy. Cam așa arată. So a good or favorable zone for most players.
Absolutely. And the nice thing about this zone is the cover. Ia să vedem, îl vedem pe undeva pe Ursu. Ursu care reprezintă România. Cum îl cheamă pe Zandy? Zandy. Orez, salut și ok în continuare. You take that heavy sniper out, you take out some of those trees, and you're easily going to be able to pick up an elimination. Buga nu a fost invitat. Păi nici eu n-am fost invitat. Clar, dacă n-am fost eu, nu l-am invitat nici pe Buga, nu? Nu știu, mă, nu știu care e treaba cu Buga. Uite-l pe Chapik și pe Zandy, sunt meci. E bine, mă, e bine! Bine, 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 bine. Chapix, vezi că-s bine acolo, dar nu sunt în zonă. Nu sunt în zonă, asta e problema, trebuie să se rotească imediat. Yeah, look, it's kind of the key is patience in this moment, right? And Bloomy probably has more patience, auziți? Ce înseamnă patience în engleză? Că ziceam adineauri că e bine să știe engleză și e foarte folositor în 2022. Primul care scrie ce înseamnă patience primește respect. Și moderator. Dacă e activ. Pe următoarele live-uri. Pasiune, zice cineva. Nu mai zi la nimeni. Leci e eliminat. Care zicea că Leci e favorit? Mamă, dar uite mă, Chapik și cu Zandy stau acolo și dau... Uite, a făcut kill! Oho! Bun. Păi unde stau? Că nu-i văd. Cum de stau așa de bine și fac kill-uri? Unde stau așa de bine și fac kill-uri? Că mi se părea că nu erau în zonă. Uite, și Chapik s-a făcut kill. Unde stau mă ăștia? Că nu-i văd. Cât de bine poate să stea. Ia. Andilex. Bine. Liquid Pulga. L-a bătut pe Knight. Epic Whale ăsta. Shielding Malibuca. Andilex i-a eliminat. Vezi că e bine că Andilex rupea. Face King. Deci ăștia-s brazilieni. Am să presupun că și băiatul ăsta Siyun e brazilian. But it's a position where they get to survive and live for the moment. Now, Steno, Lushi, the team that seems to always be in a vehicle, once again, but no, Polga goes down. So Malibuca has two elims, about to get a third if they can clean this one up. Yeah, cu heavy sniper. Just like you mentioned, they're slaying out this game. This could be a turnaround game for them. Honestly, with the positioning that they have in the Salut Epic Whale să ia kill-urile. Pulga eliminat. Să te chemăm Pulga în 2022. Sunt live, nu vreau nimic. Zandy! Era Zandy acolo. Ia uite-l! Zandy și Chapix. Se rotesc cu camionul. Toți loc! Au scăpat. A, nu, n-a scăpat. L-a bătut, mă. L-a bătut, mă, Epic Whale pe Zandy. Bă, Granea și Paul de mă pe shop. Uite, Chapix e încă în viață. Vezi că poate reușește să ajungă. Ia uite cum se rătește. A, n-a scăpat, mă, șobolanul, mă. L-a bătut Epic Whale. Stai că mai e Chapix în viață, poate. Uite mă la ăsta Epic Whale. Mamă, bătut și Chapix. Uite la ăștia, mă, câte fac. Și încep ăștia să dea. Și încep ăștia să tragă. Ia, Face King. But we see King and Siyun, another aggressive duo, continuing to grab those eliminations as Thomas HD gets another one. Tap, îngeraș, corect. Tap, încă 8 like-uri, 9 like-uri. Alt kill?
elimination. 7 Malibuca rupe. This is an incredible game, and now it's time. Rupe They have to Malibuca move. asta. They can no longer stay stationary, and the rift comes out. So they're going to be looking for a new spot. Rupe Malibuca asta. But as I say that, Bloomy eliminat looks și el. like Siyun actually connects with Bloomy. And they're doing the same thing just on the opposite side of the Bă, zone. bag Paul de un pe shop. Bagă-mă Paul de un pe shop. Prima dată trebuie să zici, băga mea și Paul de un pe shop. Now finding their position within the zone. For right now, this is not a good position to be. They do get some tags. Oh, they got tagged up a bunch, but hit the rift and now find themselves in the air with their opponents. This is going to be huge. Will they be able to make something happen here? Just as Kai looks to make something happen with the shockwave. But Creo actually gets shockwaved off the portafort. So does King. This is not looking good, folks. They are all getting shockwaved into zone. And Kai ends up going down. Epic Whale still holding it down here in the sky. But this is huge. Vedeți că puteți să faceți poze la setup. Ce membru de pe Discord e aici? Să-mi trimiteți pozele de la setup. No, as I say that, Macwood actually has to rotate there with the shockwave. Master City, mă, nu-mi vine să cred că Master City are organizație. It is all up to Epic Whale here to clutch. Now we see Draftel driving around. He's in the vehicle. Macwood jumping around with those shockwaves. So many knocked players just hang in. Macwood gonna go into the backside of Storm, but that's a slight misplay. He's gonna go down. Epic is up on the high ground. No, tot mor. Mamă, Kami! They have another top 5. Mie nu vine să cred că ăștia Epic Whale. Cleaning up this lobby. The shockwave comes through. It's gonna send him back in a storm. Wow. Uite mă că a intrat în zona asta, mă. What the fuck, man? Listen, Epic Whale goes down, but what a game that was from them. Ce meci au făcut ăștia? This is huge. This is Și massive. nu știu cine sunt ăștia, Atlantic, Liușe. We've seen how consistent they've been. Top 3 going into this game, and now they finish it off GG. with a Au rupt ăștia, mă, ce vorbeți? Liuși. Every single game making these end games, finding ways to stay alive. Oricum, Epic Whale și Malibuca au rupt meciul ăsta. Now it's our game. It was their time to seize the moment, and they did it. What a way to finish the game, folks. Man, woo. That was some hype first 3 games, man. Liuși e leci, nu e leci. So many different plays. It seemed like last game was a play of the shockwaves. We saw everyone throwing them offensively. No, nu e leci. Throwing players in the storm, trying to get back in, and we don't even know where these plays are coming from or what's going to happen next. These players are absolutely incredible. Absolutely incredible. Care mai e de pe Discord aici pe live? If I've learned anything from the day, it's that if you're not stacking like 12 shockwaves there in those final moments, like you are definitely Vreun moderator de pe Discord aici pe live? And for them, they did it. They were using those shockwaves effectively, got the high ground in the final moment when it was just them and one other team, and ultimately cleaned it up. That's what it's about here, folks. The consistency and waiting for that moment to strike was all there. So fortunate for Steno and Lushi. What a game to be celebrated. Like secretly, the Cine a câștigat meciul 3? Liuși ăsta. I mean, they may not be the biggest names, but they're proving right now that they deserve to be on this leaderboard and talked about with everybody else in the lobby. They're proving we have the strategies. We've thought through exactly how we want to play the zero build. Maybe people are going to start realizing we need 2 repair torches. We need 3 repair torches. Maybe we need 12 repair torches. Să-mi fac o băutură specială. Yeah, but that's been the huge play for them, right? That's how they make it to the end game so consistently is they use the truck. Then they have the repair torches. Then they have the heals. And, I mean, like, their loadout is literally perfectly split between the teammates. And because neither one of them seems to go down in the mid game, they have everything, and I mean everything, they need to be successful in those final moments. Talk about creating a plan and then operating in the way that you set out. These two have played incredibly well, and shout out to you, Lushi, Steno. That is so incredible what you've done and the performance they've been able to put together just in these first 3 games. Yeah. You have to be feeling good. I mean, the vibes have to be up for those two. Listen, I look, all I'm saying is when I win a game of Fortnite, I'm feeling great. Now, imagine winning a game of Fortnite on probably the biggest stage since World Cup and in front of all of these people watching at home and here in person. I mean, it really doesn't get better than that. It doesn't. Another duo we have to talk about, Cammy and Zandy, somehow found their way into the top 5 once again.
you know, they may not be racking up all the eliminations like we saw from Epic Whale and Malabuka, but nonetheless, that consistency, another team with a plan that is operating with such efficiency. Yeah, and look, one final touch, those eliminations for Epic Whale are incredible, but I hear it now, we have an incredible interview for you all at home. Welcome back to the main stage. I'm joined by Liu Shi and Steno. Congratulations for winning the third map. You know what? I have to tell you something, okay? With that map win, you are now in the lead on our leaderboard. 114 points in total. You're 6 clear of Epic Whale and Malabuka. Come on, I got to ask you, how does that make you feel? It feels good. It's so nice. أعزائنا المشاهدين معنا اثنين من اللاعبين اللي فازوا قبل شوي الجيم الأخير زيادة على كذا هم قدروا أنهم يرقون إلى التوب ليدر بورد مع 114 نقطة ما في أحد منهم قريب من المنافسين اللي عندهم في المباراة. سألناهم شعورهم عن تواجدهم في المركز الأول قالوا إنه شعورهم كان جدا جميل. Știu o engleză ca lumea? So sitting at the top of the leaderboard right now, how does it affect your confidence? Like how confident are you feeling now for the remaining few matches? I mean, it's kind of the same. We know we have a good strat, so we know we're gonna do good, like almost no matter what. سألناهم عن نقطة أنهم بتواجدهم في بداية الليدر بورد أو في المقدمة هذا الشيء هذا بيأثر على ثقتهم ولا لا؟ كان جوابهم إنه لا بالعكس إن عندنا استراتيجية كويسة الثقة اللي عندنا وبالعكس بنقدر أننا نكمل بدون أي مشاكل. I like how confident you guys are now. You've already mentioned strats, so does the strat change ever? Because you say you got your strat down. Do you think people will start picking up on your strats? O să-l văd pe ursul. We actually thought about that. Ia ce urât să uite băiatul ăsta. I think it's gonna keep doing good. سألناهم على موضوع Un pic emoționat. بما انهم هم متركزين على استرات واحده، هل الاسترات هذه راح تتغير بما انه خلاص الناس عرفوا الاسترات حقتهم؟ قالوا لا احنا فكرنا بالشيء هذا لكن بنفس الوقت ممكن انه حتى لو كملنا على نفس الاسترات راح نأدي اداء كويس. Cine trimite setup-ul? Nu avem niciun moderator de pe Discord să ia. Let's see if you can stay at the top of that leaderboard. Please everyone put your hands together one more time for Liu Shi and Steno. Okay, we are going to be diving into our next match very soon. I'm going to throw it back over to the desk so they can discuss things a little bit further before we dive into match number 4. المباراة الثالثة خلصنا منها أعزائنا المشاهدين والآن ندخل المباراة الرابعة ما بقى إلا مباراتين فقط زيادة على المباراة الرابعة اللي بنخلص فيها اليوم وقتنا بنعرف مين المتقدم في الليدر بورد فخلونا على طول نروح للاستديو التحليلي. Ești pe Discord, click să întrebi setup-urile ce le trimit băieții? Thank you once again to our wonderful hosts there and to Lush and Sten giving us an incredible interview and incredible gameplay. Joacă cineva din România aici? Nu vreau, toată lumea e acolo în Arabia. Able to make it into the end game every single time and then finally that strategy finally pulling them into that first place spot. It's all about that consistency, Kelly, and that's Ești pe Discord, click să-ți trimite băieții setup-uri? And not only that, 13 elims, so they are getting the consistency, they are getting the eliminations, they're getting everything you need to be a top team. And Panda brought up an excellent point. The mid game was about as unproblematic as you would have wanted. So when they get all that utility to be utilized and invested, finally when Trimiteți-i lui Clix poze cu setup-urile voastre, băieți. Trimiteți-i lui Clix poze cu setup-urile voastre și el mi le trimite mie, înțelegeți? In competition in a while, that they kind of forgot about the repair torch, although not them. Și el mi le trimite mie. Voi îi trimiteți lui Clix, el îmi trimite mie setup-ul. This repair torch, especially if you're taking advantage of the vehicles in the match. When you're doing the rotations, you're going to get shots taken at you if you're driving a vehicle and having your duo partner ready. Ce se întâmplă? Așteptăm să înceapă meciul numărul 4. Mamă, ce spamează ăștia Go King. However, you do have to be careful because when you go to repair the car, you jump out of your window and it brings up an opening for opponents to take shots at you. And of course, you're going to be exposed, but you're going to have to make that quick call and whether or not that happens when you're getting pulled into a gunfight regardless, those are the types of small decisions you're going to have to make, and that's where some of these teams start to stretch away. So when we're looking at that consistency, it's always going to be a variable, but we are looking at how they basically propel themselves through those obstacles, and in the end, poza cu setup-ul, dar să fie de pe live-ul făcut azi, să fie live-ul azi. Live-ul de azi, obligatoriu să se vadă că e live-ul de azi, dacă nu e live-ul de azi nu ne uităm.
can possibly grab as many eliminations as we saw right there. Nu vreau să trimiți o poză cu setup-ul de săptămâna anul trecut, acum 10 ani sau de pe net. Trebuie să fie neapărat live-ul de astăzi deschis. They were doing everything you have to do to secure eliminations. I believe they had what, like 15 elims going into those last zones, and I don't even want to know how much they ended with. They're scared of nothing, taking every single challenge, and we were sitting there thinking this is basically a replica of what we saw Thomas do a couple of games ago, but it just seemed that even with Nu știu ce top e Zandy, cred că 30. constant eliminations, that sometimes things just don't fall your way. The cards just simply aren't there. No matter how much you try to push yourself through a round, sometimes it doesn't work out. And a vital part of the competition as well in duos is being able to have a solo clutch, and that's what Epic Whale did, getting down super low, losing Malibuca, but still able to grab elim after elim. Look, and that's what you can see from these duos that have two IGLs together, two players that have a great understanding of game together. We have Jelty Vico, we have Epic Whale, Malibuca. I mean, these duos are performing incredibly well, even when they lose their Dă-și tu click un mesaj pe chat de pe Discord, pe chatul ăla simplu, să te găsească băieții, să-ți dea poză cu setup-ul și să mi-l trimiți mie. Da, click, dar dă un mesaj pe chatul normal, pe chatul ăla de led. Right, I mean, it is very important to kind of stay on top, right? Yeah. Make sure you're always ahead of the game, and especially having 3 matches, 4 now being played out, you know what your opponents are doing, and you're ready to step in. And I want to talk about another team that we see pretty consistently in the end game is King and Si-Yun. Tell me a little bit about this duo right here. So this is a duo that you might have seen way back. King actually performing very well in the Fortnite World Cup. Match ranking, yeah. Seeing them here today in 7th place. It's kind of going to give them that boost, that momentum to carry it to the overall leaderboard. But of course, Steno's team currently in first place. Creo grabbing 2nd place in that game with Draftel and Kai, a new team, jumping into 3rd. And of course, Epic Whale and Malibuca with 17 eliminations. Mamă, 17 kill-uri. 17. Pardon, băieți. Nu trimite nimeni nicio poză cu setup-ul. Trimite mie că îți dau și bloc. I'm just genuinely surprised at how large that gap is between Malibuca and everybody else. I mean, I'm blown away from Epic Whale and Malibuca. Like, you talked about it yourself, but 17, it really is incredibly difficult to do that. But what's important now is the consistency, maintaining that momentum from this last match and bringing it forwards. Ce mă clicks? Yeah, that's the fucking problem. No. Only us are using this mic. Only the streamers are using this mic. That's what Duke said. Everybody else is using that mic. Creo's is fine. Is he using this mic? Yeah. Yeah, I think you need to switch to this mic. You gotta switch to this mic. That's the problem. Someone has to tell you that. I don't know. You need to use this mic. Yeah, you need to use this one. This one has this. So you gotta ask them. I don't know how to set it up. Just tell someone your mic. What are you using? Yo, Queasy, you having fun? Why are you using? You good? I'm having a blast. I'd rather. I don't know. On this. Yeah, that's what I'm saying. Wrist. Another 4-4 on top. Dude, y'all got it. If you win this, I'll literally. Wow. Am primit vreo 6 până acum. Păi trimite-mi-le mie. Interesting POIs where even looking back to the last game, Crossroads heavily contested, so many teams getting pulled into the. Nu mă trimite clicks, dacă ți-au trimis oamenii, trimite mie. Trimite că stăm și așteptăm. Poză, bro, doar o poză, dar să se vadă cu live-ul de azi. You know, it's a tough game to be in for sure. Look, the good thing about Fortnite though is knowing the comeback, right? Especially when we have 2 days to be played out. There's 6 matches și cu specificații? Nu, bro, trimite o poză setup-ul lui Electro. E clar luat de pe net ăsta, de asta am zis să fie luat cu live-ul de azi, înțelegi? Yeah, cine e ăsta? Pink. I'm doing great. I'm so excited to be here right now with you. And after game number 1 VR, that confidence must be pushing you guys. Yeah, we're confident for the last 3 games of today. We need to. We got pushed down the leaderboard a bit because of an inconsistent game from last game. But last 3 games we'll push through and we'll get back up.
Well, then tell me a little bit about that. What happened in the last game and what changes are you going to be making for the second half of the day? Uite așa, ăsta pare un setup. So we were like driving around looking for a tent, and then we got one, but we were in zone too much. So we just like greeded over. Uite mă ce setup aici, setup de setup. Nu știu dacă are butonul de like apăsat, dar arată mișto setup-ul. RNG can be a big factor, but it's all about overcoming it. But I have a question for you, Pink. I mean, you and Anas have been competing so long together, right? But you've been playing these FNCSs mostly online, right? But now you get a chance to do it in person beside your duo. Tell me how that feels. How's that experience? Mișto setup. Îmi place planta asta cumva, băi. Uite, vezi dacă tu ai mousepad ăsta mare. Dacă pui și tastatura sub mousepad, nu o să se mai audă așa de tare, știi, când să absoarbă puțin din unde, nu mai știu cum se cheamă. Nu ai voie să te uiți la conținut pe Twitch. Uite că eu mă uit. Care e problema? Specifically being so young, what is it like being in Riyadh with all of these different advancements Yeah, we've had so altul. far in terms of setup for events? What's it been like for you in this experience to get this kind of professional play on LAN? It's definitely nice. AirPods, tastatură, mouse-ul pare să fie de la Logitech, dar nu ne dăm seama de model. Like-ul nu vedem dacă e aprins. Windows 10 ca băieții. Da, nu vedem foarte mult. Are un webcam acolo ceva. Nu ne dăm seama de foarte multe chestii aici, dar frumos, clasic. And I'm curious to see how you're feeling about no build, right? You're so used to competing in the standard mode. You have builds, you know, FNCS. You have a lot of experience in that. But no build, it's kind of new, it's fun, it's exciting, but it's very different. How are you adapting to Stopul lui Larisa. Well, Anas has won like every trio no build tournament. Okay. So he knows, like, a lot about how to play it. Ok, el are Monster. Fix ce-am postat azi o chestie să nu mai beți Monster și energizante și G-Fuel și uite ce are. Da, nu e setup-ul ăsta. Fix ce-am postat azi, nu mai, uite, are periuță electrică lângă. Ce ți periuța electrică aici? O ține la încărcat. Not from me. I'm just playing my own game, focusing on myself. Mișto tastatura, da, e mișto tastatura. Căci de astea am avut și eu bune. Are două doze, nu-i ajunge una. Golf FKSB. At Pink on YouTube is Pink, Instagram PinkFN, and yeah, that's about it. Awesome. Thank you so much, Pink. Ia vezi aici ce poză artistică încă. G102, microfon cu braț, două tastaturi. De ce avem două tastaturi? Nu știu de ce avem atât de multe tastaturi. Placement points, and you can see it from this 7 elims, but they're in the 4th place spot, and that shows that they have constantly been getting to this late game, and if they even just keep this up throughout the 12 matches, that is going to be crucial. Yeah, there's a huge argument you could make. Ți-am trimis, nu trebuie să-mi trimiți mie, îi trimis lui Cliff și el îmi trimite mie. 0 points behind third. They get one good game and you get lucky with Tayson and company. All of a sudden you're looking at top 3 and it's a race to first. And what I'm noticing right now is that the top 5 has a pretty decent lead against the rest of the competition, with 6th through 10th only being less than 10 points away from everyone else. So at this point in the competition, it is still just 1/4 of the way through the zero build competition. What is everyone from 5th down going to be changing up in these following games? Look, seeing that it is day 1, like you said, 1/4. Cliff, cum e pe Discord? Cliff. Să-ți da mesaj pe chat-ul simplu. L-a arătat pe Zandy pe ce loc e? Că n-am văzut. Pe ce loc e Zandy? L-a arătat aici? Zandy pe 17? Locul 17. Bun, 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 bun.
Bun. Alex Regele. Ia double PC setup aici. Double PC setup, băieți. Nebunie cu double PC setup la Alex Regele. Nu prea ne dăm seama de absolut nimic. Vedem că are și el braz de microfon, căști alea, microfon. Nu dau seama de mouse, nu dau seama de tastatură, dar strong până acum. Strong. De pe 20. Nu mă așteptam, nu mă gândeam că au făcut un meci chiar așa de bun. Luca. Ia mă Luca, mă. G102 clasic, controller, o pungă de chipsuri, tastatură, căști. Nada like. E o problemă gravă. G305. Luca, ai dat like sau nu ai dat like, Luca? Că pare că n-ai dat like. Mi-a plăcut. Ștefan. Tot G102 sau G305. Tastatură. 2 tastaturi. Stai că e laptop, mă. E laptop. Laptop care ai pus așa, are birou din ăla cu sertarel pentru tastatură. Mie nu prea-mi place. Aveam și eu când eram mic și puneam mouse-ul acolo, dar mi se părea așa că e un pic shaky și nu-mi plăcea. G102 cu 203. G102 și G203 sunt același mouse. Da, nu ne dăm seama. E foarte multe chestii. Tastatură luminată la laptop. Dacă ai tastatură luminată la laptop, e clară treaba deja. Gaming puternic. Retrox. Ia mă la el. Ia mă la el ce setup puternic aici. A dat like? Cred că a dat like. Laptop de gaming puternic, mousepad Achiris. Frumos, elegant. Tastatura din asta super mică și elegantă. Tastatura G203. Habar n-am. Nu mi se pare așa, adică nu mi se pare deloc importante tastaturile, sincer. Mult mai important e mouse-ul. Am dat like normal, respect. Ok, frumos, elegant, setup-ul, nimic de comentat, nimic de obiectat. Setup-ul lui, alt setup cu laptop. Puneți-mă tematica pe YouTube neagră. Tematica întunecată e mult mai ok. Îmi place că are vreun LED ceva prin cameră, dar are telecomanda de la LED-uri, căștile. Tastatura din asta mi se pare că am avut și eu. Mouse, poate Glorious, poate Achiris. Și de căști nu le dăm seama. Nu mă uit la nimeni în privat. Mousepad Achiris. Ăsta nu știu ce Logitech e, nu-mi dau seama. Nu-mi dau seama care fir, n-are fir. Tastatura din asta super mică. Frumușel. Nu l-a arătat pe Zandy până acum. Asta e o pauză mai lungă un pic. Ok, mai departe. Setup-ul lui Rook. Ia vezi. Bă, la început, cred că când am făcut primul videoclip pe YouTube, țineam și eu așa calculatorul pe birou. Dar între timp l-am dat jos. Căștile îți pot face ceva la urechi? Ce să-ți facă la urechi, frate meu? Te gâdile să ce?
Da, interesant. Discord, alea. Mousepad HyperX. Am avut și eu din ăsta. Cred că a fost primul mousepad pe care l-am cumpărat mai serios. Ăla de la HyperX XXL. Setup-ul lui Cosmin. Care ăsta e Cosmin, moderatorul? Care bagă un meci de counter. Îl bagă un meci de counter și se uită și pe live. Băiat de băiat. Băiat de băiat. Microfon, tot ce trebuie, alea. Who's this? Nu știu cine e ăla. Umblă glonțul. Mamă, ce setup de pe laptop făcut. Alea, microfon, alea. Bă, arată ghine. Arată ghine, frumos. Birou simpluț. Cred că am și eu un birou de ăsta pe undeva. Simpluț, elegant. Aici nu ne dăm seama de nimic. Ne dăm seama de mouse, că la ei e 102. Și cam atât. Cam atât ne dăm seama. F10 Noxică. Tastatură de tastatură, 2 mauși. Și din ăsta prins așa de peretă. Ștecher. N-are like-ul? Care n-avea like-ul? Păi eu am 2 mauși în momentul de față. Stați așa mă, că am o problemă la... De unde selectezi să dai herții mai mari? Că pe celălalt calculator. Display settings. Unde era aia cu herții la calculator? Mi-a arătat avanța? Te uiți la setup-uri? Da, cred că o să mă uit, dar am nevoie... Nu mă uit la nimeni, bro, în special, care vrea să apară pe live, să-i trimite lui Clix. Da, mă, uite, mă, care era problema, mă, de ce mi se părea mie că se mișcă ciudat. Asta era problema, de mi se părea mie că se mișcă ciudat. Nu, că tot nu se mișcă cum trebuie. Ce e asta, mă, de e pe... Și muzică, băieții mei. Mi-a arătat fața. Nu mi-a arătat fața. Ăsta ne-am uitat. Fabri. Ne-am uitat. Cosmin. Umblă glonțul. Ne-am uitat. Noxică. Notix. Ia uite un setup pe care nu l-am văzut. Uite, G Pro, tastatură din asta Pro. Ăsta are și un clip de-al meu la recomandate. Like-ul like. Windows 11. Băiat de băiat, nu se joacă. Băiat de băiat, mă, nu se joacă omul meu. Ce nu folosește opera, nici nu pe calculatorul meu principal aici, bro. Calculatorul meu principal s-a stricat. Am un Table PC setup.
Double PC setup-ul, double monitor. Calculator cu 2 monitoare. Ăsta ori e Achiris, cred că ori e Achiris, ori e... Ori Achiris, ori Glory ăsta. Cred că Achiris. Tastatura nu știu. Monitor 144 sau 60 de Hz. Strong, na, cam atât ne dăm seama. Azteca. Un Paul de 1 pe shop clasic. 2 monitoare. Clasic. Nu știu ce mouse e ăsta. Dar clasic, frumos, elegant. Mousepad cu RGB. Pe Discord trimite setup-ul la Cliff. La băiatul ăsta trimite pe Discord. Așa, vedem ceva aici, nu ne dăm seama de absolut nimic la setup-ul ăsta, puiu. Ce să vedem aici? Un monitor și o tastatură? Nu ne dăm seama de nimic. De nimic nu ne dăm seama acolo. Setup-ul lui Andrei 1-2. Achiris Polaris. Nici aici nu ne dăm seama de nimic, că e întuneric, e nothing. Setup-ul lui Nemo. Ok. Ăsta e ăla lui Shroud 305. Și băiatul ăsta e fan adevărat, care are un clip de-al meu la recomandate. Respect. Ăsta e mouse-ul la Shroud Edition? Că nu știu, nu m-am uitat. Nu l-am văzut niciodată. Am auzit de el și atât. Sigur te-ai abonat și ai apăsat pe clopoțel? Ăsta e abonat? N-a dat like băiatul ăsta. L-am prins pe șobolan. Nu ne-am uitat la setup-ul lui că n-a dat like. Șobolanul cum l-am prins, mă. Vipex. Păi ăsta zicea să mă uit la setup-ul lui și el ia poză de pe net. Nu știu dacă e poză de pe net, dar cum am zis, trebuie să fie live-ul deschis ca să fim sigur că e setup-ul tău. Dacă ai, uite, băiatul ăsta are live-ul deschis, dar are live-ul meu deschis, știu sigur că e setup-ul lui. Cine e ăsta? Nortex. Păi știu sigur că e setup-ul lui, care are live-ul meu deschis. Simplu, nu? Mamă, dar ce mișto am avut și eu la un moment dat când stăteam... Cred că prin 2020 am avut și eu așa pus calculatorul cumva lângă, dar nu pe birou. Era foarte șmecher și mi se vedea RGB-ul de la calculator. Mișto of the tort. Mamă, și ce... Fiți atenți, ce... Ce mouse e ăsta, mă? Mamă, ce... Și le-a... Cum se cheamă? Și le-a potrivit băiatul meu aici. Cel mai frumos de până acum. Da. Ăsta, Nortex, cel mai frumos de până acum. Bravo, puiu. Numărul 1 până acum. Aici nu ne dăm seama de nimic. Nu știu dacă se uită la live-ul nostru. Ok. E și vina Discord-ului aici că... Cum se cheamă? Strică pozele foarte mult. Le compresează, le așa. Frumușel și aici. Am avut și eu birou de ăsta când eram mic. Foarte bun, că te ține să stai drept. Nu știu ce asta combină de aia de muzică. Sistem de la muzică de vechi. Telefon fix. N-am mai văzut la nimeni telefon fix de foarte mult timp. Mai aveți telefon fix, chat? Cred că e meciul 5 acum, nu? Vedem imediat. Ce face asta? Ce fac ăștia, mă? Uite-l ăsta, mă. Uite-l ăsta. Uite-l ăsta. Ups. Uite-l ăsta, mă. Wow, 9. Eu făceam 90.
Mare mamaie. I was actually quite surprised. They did pretty well. Yeah, honestly, it was sick to see City just there ready to support his friend Cami. Hai încă 3 likes, face 777. Lăsăm acolo like-ul, era 777. Încă 2. Some things going on with the mini basketball because that first half he was hitting every shot. That was really good right there. Another team that's hitting every shot is of course Epic Whale and Malibuca. I mean, just an incredible run in Game 3. Was it 15 eliminations? 17 eliminations? 17. Silly stuff from that team. It's weird because you know, over the time in Fortnite, right, where we've been split up, we've not been able to have international competition. People always go, "Oh, if you could make a dream duo with different regions, who would you pick?" You always have Epic Whale, and the name that probably does get thrown on Carbit is Malibuca. So to finally see that come to fruition, Hai de doamne orbil, da. Cred că mai sunt două, nu? It is magical. I mean, that's what I was gonna say. One thing is to mention it. For it to actually happen is completely different. And being in the third place spot, Epic Whale and Malibuca, I kind of feel like of the start, they've been kind of getting their synergy together, bringing, the team bond a bit closer. But now that they've had a few games to play it out, they've got the practice. They are a dangerous duo in this tournament. Da, frumoasă Samoria. Prea frumoasă. Uite, de asta am și eu. Am tu ți-ai pus calculatorul sideways, pui eu. Atunci ai pus calculatorul sideways. Mousepad rotund. 2 tastaturi. Monitor AOC. Căști Logitech. What is this? Welcome back to the main stage. I'm joined by Epic Whale and Malibuca. And you may be wondering, why do we have them here on stage? Now, I had to get them Ce se for an întâmplă? interview before we dive into this next map, because if you didn't notice on the leaderboard, they had a 17 kill. They came 4th place, but they had 17 kills in that last map, so we've got to just have a chat to them. Epic Whale, I'm going to start with you, bro. You got 6 FNCS titles under your belt up to this point, okay? Is it safe to say that you're pretty confident coming into this tournament? Yeah, I'm definitely pretty confident coming into this tournament. Specifically, I'm pretty excited to be doing good in the no-build part, because personally I was expecting to do better in the build portion. So if we could keep up this pace and maybe even win the no-build, then I'd be insanely confident going into tomorrow. موجود معنا ماليبوكا وابيك ويل mâine. Păi cum ăsta e pe mâine? ب 17 eliminations كان جدا ادائهم جميل وكنا نسال اول شيء ابيك ويل على موضوع انه هو معاه 6 من الاف ان سي اس تايتلز كيف كان شعوره وهل هو واثق بنفسه؟ كان جوابه طبعا على موضوع انه ثقته انه هو يقدر يلعب كويس في الستاندرد بيلد لكن الزيرو بيلد ما كان متوقع انه يؤدي اداء كويس بس جدا مبسوط انه اداؤه فاق توقعات. So, Malibuca, let's talk about this 17 elimination match, okay? How was it possible and what was the strat going into it? I think we did the early rotate and we claimed like the best position in the game, so everybody just needed to go to us and we killed them. كان ادائهم في المباراه الماضيه جدا كويس بعد ما جابوا 17 اليمنيشن سالناهم وش الاستراتيجيه اللي هم لعبوا فيها والاستراتيجيه كان تركيزها انه احنا بس ركزنا على انه ناخذ بوزيشن كويس والكل كان يجي عندنا داخل الزون مجرد ما انهم يدخلون عندنا احنا على طول نقدر ناخذ اليمنيشنز براحتنا. I mean, it sounds like a simple strat, doesn't it? But obviously harder when you're in game against some of the best duos in the world. Now, Epic Whale, I'm going to finish things off with you, okay? When you came to this tournament, who were you most excited to go up against, or who were you most excited to meet as well? In terms of meeting people, I'm pretty sure by this point I've met most of the pros who have been around for a while. As far as excited to go up against, I feel like just most of the EU pros, because there's this big debate over like NA versus EU. Obviously EU is probably the best region, but it'll still be good to prove that the top players from NA can still compete and win a tournament against other regions too. سالنا ابيك ويل على موضوع من اللاعبين اللي هو متحمس انه يقابلهم يقول انا قابلت اغلب المحترفين اللي موجودين في السين من فتره طويله لكن بنفس الوقت انا متحمس اني اقابل الايو بلايرز لانه احنا دائما نحاول نثبت انه الان اي احسن من الايو وهذا الشيء اللي احنا جالسين نثبته اليوم. NA versus EU. A debate as old as time, we have to say it. Now, thank you so much for joining me on stage. We know that you're going to keep crushing it, keep getting those high elimination wins, and we cannot wait to see you in the rest of the tournament, as well as standard build mode later on in the week. Please put your hands together one more time for Epic Whale and Malibuca. So Epic Whale că sunt mai buni, dar clar. Păi știe toată lumea asta. Frumos setup-ul lui Vipex ăsta aia. Și chiar setup-ul lui. Da, frumos. G100 ceva.
Nu? G, așa, uite, și el are calculatorul pe birou, scaun de piele, frumos, elegant, are prima persoană pe care o văd că folosește, chiar folosește brațul ăsta de să-ți pui căștile pe el. N-am folosit niciodată. În viața mea. Hrișcu, ia bă că ăsta scrie o grămadă pe chat, Hrișcu, ce setup are? Frumos, vreți să vă mint? Frumos, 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 very frumos. Nu prea am să comentez, mousepad cu RGB, like-ul la... Au, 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 au! Mamă, ce cârcel m-a luat! Au, au, leu! Mamă, ce cârcel m-a luat! Mamă! Mamă! Mamă, ce cârcel m-a luat la gambă! Nu mai știu ce trebuie să mănânci, mă, dacă ai crăcei de fosfor sau ce e ăla de la banane? Te mănânci. Iau bananele, nu mai știu, trebuie să mănânc banane. Văleu! Comic. Râxul. Ia mă, râxul. Setup așa cu tematică roșie. Pufuleți trebuie. Pufuleți. Mamă, setup cu tematică roșie, dar că astea... Tastatura, de ce nu ți-ai făcut o roșie, puiu? Dacă tot. Tastatura, de ce nu ți-ai făcut o roșie? Zarbi. Asta chiar are live-ul meu deschis? Nu cred că are live-ul meu deschis. Să e live-ul meu? Da, mă, e live-ul meu deschis. Da, mă, e live-ul meu deschis, mă, are setup, triple monitor setup, băiatul ăsta. Triple monitor setup. O să moară să înțepenească Jack setup. Triple monitor setup. Are bani, băiatul meu. Nici eu n-am 3 monitoare. Nici eu n-am 3 monitoare, băieți. Ok, clasic, Achilles, 2 monitoare. Nu prea îmi place cu 2 monitoare, sincer. Cât și încurcă performanța. Cu 2 monitoare conectate la aceeași calculatură mai puține FPS-uri pe Fortnite. I don't know, but the shopping cart was the first mobility in the game. It came like season 6 or 7, I think. Not sure though. Okay. Maybe season 6. Okay, we'll say season 7. Chapter 1, season 7. 4. What? That's old. Yeah. Mamă, i-am machiat pe ăștia. Yeah, victory counter up there because you played so much arena and like grinded that. I remember. So, yeah. We'll say chapter 3, season 1. Chapter. Yes. Nice. Dang, nice. Season 6, 5, 6, I don't know. Something like that. Yeah, 6 I think. Okay. Hai mă, dă drumul odată. Oh, close one. But I don't know, it's still these two was only in chapter 2, Yeah, season 8, so... Chapter 2, season 8. Yeah. That's chapter 2, season 7. Yeah, chapter 2, season 7. Easy. All the like newer ones is easy when you... Mie nu scade FPS-urile. All right, welcome back, everyone. We were actually challenging Mai ourselves enervează, there mă. to see how well we could do, and it was a lot more difficult than I thought. I thought I was getting it on point though. I sort of had like, it's weird because like you sort of know like the seasons like 1 or 2. So like. Nu știu, mă, de ce nu încep odată meciurile astea, că mă enervez și mă duc afară, că mi-e cald. I love to see
it's kind of like a team bonding event for these duos, right? Normally they're competing, they're playing scrims, arena, everything they can to prep themselves. But now, you know, with the basketball mini game, the interview questions, it's a good way to build that synergy as a duo. And part of that interview that we just had was talking about old items in the game. And Levin, what was an item that you really liked that you wish was back? Zandy, l-am văzut. Item I'd love to have back. Look, 3 years. An item that you really liked that you wish was back. An item I'd love to have back. Look, 3 years ago today, World Cup duos. Why not? Ce fac ăștia? Right, bring back ballers. Maybe we can save some careers. I know a lot of people wish they were back in the game. A lot of people did very well as a result of them. No longer in the game, and so they aren't doing as well. So bring back ballers. Maybe I'll even quote if we had ballers back. How about that? I would love to see it. And of course, everyone, all of this here at Gamers 8 is possible due to our sponsorships. The first sponsor I want to shout out is Acest. Thank you so much for providing everything that we need to be able to run here. And then, of course, man, I'm stressed and I'm doing anything. Bagă Pringles, băiatul meu. Ce să mă cu tatuajele alea de jucărie? Doamne ferește. Încă 5 minute nu mai stau. Mă duc să mănânc ceva, băieți. E prea boring să stai la turneul ăsta să aștepți. Am obosit de la turneul ăsta, să cer. Hai, vă las vouă link-ul care vreți să vă uitați. 5 minute, pauză, iară și după aia iară durează o grămadă până începe. Ne uităm și mâine. Eu cred că o să mă mai uit așa, dar mă duc și mănânc. Nu știu ce fac, poate e vreo problemă cu ăștia. Habar n-am. Hai că ne mai uităm și mâine, dar azi e GG pentru mine. Nu șterge live-ul, dar eu nu le șterg, bro, le pun pe private. Intră în promoție. Vă las vouă link dacă vreți să vă uitați. Hai că dacă e, o să dau drumul înapoi la live, dar așa parcă mă duc să mănânc vățuc.